Cine putea să creadă în anii 80 că o să dispară URSS? Că o să spulbere comunismul? Asta nimeni nu crede. Dacă auziți acum de prezicători care ar fi spus, să știți că sunt falsuri. Absolut nimeni nu credea în așa ceva. La scară cosmică, la scară planetară, dacă te faci suficient de mult zoom out, Pământul este deja mai neted decât o bilă de biliard. Deci această eroziune, aceste forțe ale legilor fizicii funcționează. Și ele tot ne tezesc și sting, noi îmbătrânim și murim și totuși inteligența avansează. Universul știe că va muri într-o zi. Și încearcă să găsească mijloace de a contracara condamnarea la moarte a Universului. O fracție infimă din toată energia unui soare, dintre miliardele de sori, a creat această viață inteligentă, care, din câte știm noi, ar putea să fie unicată în univers, pentru că nu am văzut semne de alte forme de viață prin care universul să încerce oglinda de care vorbim. Vrem evoluție. Păi vrem evoluție, suntem dotați cu un corp absolut perfect din toate punctele de vedere. Pentru evoluție. Pentru evoluție, exact asta. Capul în care creierul nu consumă decât 20%. Deci cât un beculeț de lanternă. Tot ce înghit eu e transmis la și 20% mi-e de ajuns ca să-mi funcționeze creierul. Am 2 brațe, 2 picioare. De ce n-am mai multe brațe? M-aș încurca. De ce n-am mai multe picioare? Au unele specii, dar nu le merge la fel de bine. Salutare tuturor și bine m-am regăsit la EGDLCC, adică informații gratis despre lucruri care costă, iar astăzi sunt onorat să vă aduc în față unul dintre oamenii care mi-au marcat toată cariera, viitorul, și care mi-a dat atât de multă inspirație încât nu cred că voi putea oferi vreodată înapoi la schimb. Un om care și-a imaginat viitorul pe vremea când nu exista internet, pe vremea când accesul la informație era foarte limitat, pe vremea când eu terminam clasa 1, el publica deja studii planetare. Pentru mine toată planeta era un orășel muncitoresc comunist, dar domnul Alexandru Mironov își imagina un viitor al umanității multiplanetare. Un viitor despre care vorbim mai ales zilele acestea. Așa că aș vrea să începem înainte de orice cu la mulți ani pentru domnul Mironov, care tocmai ce a împlinit o vârstă absolut extraordinară, venerabilă, am putea spune de acum. Mulțumesc! Și sunteți în continuare verde, prezent și foarte activ la 84 de ani, încă o dată la mulți ani. Mulțumesc! Urmare și a faptului că am făcut sport de performanță, dar asta înseamnă muncă de ocnaș, câinească, din clasa 5-a până la aproape 37 de ani. Antrenament în fiecare zi am făcut scrimă până la nivel de echipă națională. E sigur că când dai mai departe ei. Mușchii mei sunt mai pregătiți, inima mea e mai pregătită. Încă mai am, cum să spun, tupeu să zic că am proiecte multe de mișcare. Vreau să vă fac un compliment. Dacă acceptați, fetele se uitau pe geam că vă așteptam să apăreți. Pentru noi e o ocazie specială să vă avem aici și când ați intrat, zice, așa e și colegul meu care e mult mai tânăr, cred că are un sfert din vârsta dumneavoastră, zicea, se mișcă bine. Vă mișcați bine. Da. În ciuda vremii, a vremurilor, sunteți încă puternic și sunt recunoscător că v-ați făcut timp să veniți astăzi. Am pentru dumneavoastră o listă de întrebări. Am încercat să mă pregătesc cât am putut de bine. Vreau să vă mulțumesc că ați venit și asta cu câte ceva de citit și probabil că știți, slăbiciunea mea pentru întâmplări din Mileniu 3 este cartea pe care am primit-o la școală, despre care nu am mai vorbit, dar probabil că știți deja lucrul ăsta, o să o spun pentru cei care nu știu. S-ar putea ca mare parte din ceea ce vedeți că fac zilele astea, în ultimii ani, și lucrurile despre care vorbesc, să fi fost influențate decisiv de cărțulia aia mică de acolo. E frumos din ce spuneți și e așa, dacă este să se pună pe epolet niște stele, e una dintre stele de pe epoletul scriitorului, o alta fiind că atunci când a apărut cartea, care a avut tiraj uriaș ca pe vremea comuniștilor, care tiraj s-a epuizat imediat, o doamnă învățătoare care își ieșea la pensie, avea clasa a 4-a, a făcut un gest împotriva regulilor jocului. Adică a cumpărat câte o carte întâmplări din Mileniu 3 pentru fiecare elev din clasa lui, elev care urmea să treacă într-a 5-a. A trece din clasa a 4-a în clasa a 5-a pentru fetiță, un copil, e o mare bra care se trece. Și învățătoarea asta a zis,
cu asta în mână voi o să treceți mai bine pragul. Asta mi s-a părut grozav, așa că am aflat. N-am cunoscut-o pe doamna în cauză, dar școala mi-a trimis, școala lui Dese mi-a trimis o scrisoare. Deci, o să spun că e un caz deosebit, ori mai fi și alții care... Sunt puține, cred eu, întâmplări și lucruri, obiecte din, nu știu, istoria noastră, care să fie avut atât de mult impact asupra unei generații, cred eu. Și vreau să vă mai împărtășesc o povestioară foarte scurtă, e ceva ce n-am apucat să vă povestesc. După ce am primit cărțulia aia la premiu, că era bătaie pe ea, a fost una singură în clasa 1, am luat-o cu mine în vacanța de vară, la bunici. Și la bunici, în timp ce eram cu verișorii mei pe câmp, pe imaș, la joacă, unul dintre verișori mi-a furat-o și a plecat cu ea la el acasă. Cunosc povestea tristă, ați apucat să mi-o spuneți. Da? Foarte scurt. Ideea este că după aceea a apărut un conflict atât de puternic încât n-am mai vorbit cu verișorul la ani de zile. Asta îmi pare rău. Deci, să știți, cartea noastră a fost și motiv de jaf și de recuperare cu mari eforturi. Eu am aflat de la unul din colegii mei de redacție, Oran, Da. despre întâmplarea asta tristă, tragică, Da. care spuneți asta, și asta m-a făcut să mă gândesc la retipărire. Când doriți? Asta e ediția a doua deja, ce am în față, și l-am căutat pe autorul desenelor de pe vremea pioneratului, să zic așa, pe Celebu Buciu, și am cerut aprobare, m-am și întâlnit cu el, se întindea spre peste de 90 de ani, a refăcut-o și am mai tras un tiraj de vreo 30.000 de exemplare, care s-a epuizat la fel imediat. Nu cred, când am ratat asta? Asta s-a întâmplat imediat după ce am stat noi de vorbă la o lună după aia. Deci, încă 30 de sunt uneori povești așa care se leagă. Și cu asta vreau să... Mai faceți una. Trebuie să mai faceți. Aducem un omagiu. Între timp lumea s-a schimbat așa de tare că nu mai am curaj. Trebuie să vă spun așa că Burș și Gruder a colaborat mai ales la revista Puterzătorii și la Luminița și ăștia erau reviste serioase. Domnule. Nu vă închipuiți că nu există acum reviste atât de puternice, de serioase, cu impact mai mare decât erau Puterzătorii și Luminița. Nici măcar Știință și Tehnică. Da. Știință și Tehnică avea influență la categoria de ingineri. Ingineri. Cred că ăștia erau pentru toată lumea. Și, mă rog, e o carte de succes. Ca să scot un nou tiraj, mă pot întâlni cu următoarea situație. Am scris o carte Proiecte planetare, prin 88 până în 87, nu am la mine. Din toate nu mai am decât câte 1-2 exemplare acasă și nu prea le scot din casă, că trece timpul și le pierd. Și la Proiecte planetare am inventat, cum apucaseră deja să spuneți, internetul, i-am spus Informond, un termen care mergea prin cenacurile SF ale vremii, și am construit lumea omițând un singur element. China era prea departe, prea săracă, prea nedusă la școală, prea de nu luat în seamă. N-aveam ce să iau în seamă de acolo. Am scris cartea s-a vândut a apărut în 88, un an de întuneric atât de tare, încât orice apărea, lumea se repezea să cumpere și m-am dus, mi s-a întâmplat așa, am dus la librărie la Eminescu, cumpăr și eu 4 exemplare să le am acasă, ne pare rău, nu avem. Dom'le, eu am scris carte, să fii sănătos. Nu avem. Atâta de nevoie era atunci de carte. Și n-am avut-o în primul ei tiraj, în prima ediție. După care, peste 20 de ani, editora la care am scos-o mi-au propus, hai să facem comunicare. Între timp erau alți patroni, apăruseră patroni, să trecuse la capitalism, era o altă situație și hai să rescriem. Când m-am uitat pe ea, cartea era plină de greșeli. Adică greșise în viitorul pentru că viitorul nu mai este niciodată cum a fost. Viitorul se schimbă permanent. În 20 de ani se dăduse lumea atât de tare peste cap, încât a trebuit să scriu. M-a apucat să semnez că fac, am rescris cartea, am mutat totul cu 20 de ani mai încolo, nu greșisem multe, tehnicamente, dar greșisem politic.
Cine își închipuia de China că e așa? Cine putea să creadă în anii 80 și că o să dispară URSS? Că o să spulbere comunismul. Asta nimeni nu. Dacă auziți acum de prezicători care ar fi spus, să știți că sunt falsuri. Absolut nimeni nu credea în așa ceva. Niciun american, nici de la CIA, nici de la FBI, n-ar fi crezut că Uniunea Sovietică poate să dispară într-o zi. Dimpotrivă, se făceau investiții ca să se poată continua bătălia cu ei, spionajul și toate celelalte. Acum, dacă... Îmi permiteți o paralelă? Acum 5 ani nimeni nu-și putea imagina că Statele Unite pot deveni rușinea lumii. Da. Da. Era greu să se închipe asta. La fel cum era cu China, că poate să devină o putere post-capitalistă? Eu însă cu proiecte planetare de care măsură am ajuns la un moment dat la Shanghai la Asociația Jurnaliștilor de Știință. Eu eram președintele Asociației de felul ăsta în România și m-am întâlnit cu omologul meu de acolo. Nu vă spun că noi în România eram 13 jurnaliști de știință și acolo erau 13.000. 11.000, ceva de felul ăsta, da? Da, m-au întâmpinat foarte bine, le-am arătat cartea, am mărturisit că eu pe voi nu v-am pus în socoteală pentru că nu credeam că voi puteți să săriți așa. Și știți ce mi-a spus? Dar credeți că noi credeam? Nici China nu și închipea că poate să facă saltul ăsta absolut fenomenal într-o cu totul altă lume, într-o cu totul altă istorie a umanității. Apropo, astăzi sunt invitat la ceva manifestare, bănuiesc că este anul nou chinezesc. Da. Nu, asta e un semn anul calului. Foarte serios de luat în seama. Va trebui să ne obișnuim cu foarte multe. Eu le văd chestia asta de fiecare dată când merg în Statele Unite la cele mari tări de tehnologie. Prima dată când am fost, nu era un obicei, dar după aceea a devenit gradual o chestie că în toate hotelurile mari de acolo, în mijlocul hotelului, lângă recepție, se amenajează ceva legat de anul nou chinezesc, pentru că sunt foarte mulți turiști chinezi și face parte din cultura lor. Mi se pare fascinant ce spune și mi se pare momentul mai important ca niciodată și poate l-am amânat prea mult, dar exact cum a zis dumneavoastră, e imposibil să prevezi viitorul. Viitorul este întotdeauna mai surprinzător decât te așteptai, deși dacă te uiți înapoi, cu toții când privim înapoi ne imaginăm că era previzibil, când de fapt nu este. Întrebarea este așa, dumneavoastră totuși, încă o dată, fără internet, cu acces limitat la informație, în comunism, sub una dintre cele mai dure versiuni de comunism pe care a văzut-o umanitatea, v-ați putut imagina viitorul. Cu toate astea, în 2026, Elon Musk tocmai ce a renunțat la Marte pentru un oraș pe lună, ați auzit? Acum de 2 zile a renunțat la Marte, l-a mutat pentru anii 2030. Inteligența artificială rezolvă probleme de matematică nerezolvate de decenii și roboții umanoizi au intrat în producție de serie, iar unii producători sunt obligați să taie țesătura aceea ca să demonstreze că de desubt nu este un om, pentru că sunt neverosimil de similar cu mișcările oamenilor. Dar de ce să fie neverosimil? Pentru că mișcarea este prea fluidă, prea naturală. Pare că atunci când calcă, zici că este o femeie atât de elegantă și de suplă și de habar nu am. Stimulează ceva în mintea noastră care sună foarte bine, nu știu cum să traduc exact din engleză, uncanny. Neverosimil. Și dumneavoastră ați prezis multe din lucrurile astea, că spuneați și de internet, ați prezis internetul. Sunteți cel mai important futurolog pe care l-am avut noi. Și pe care cred că încă l-avem. În joacă. Eu spuneam povești. Deci nu eram cu nu e asta viața, până la urmă, matematice în mână. Spuneam povești. Aici sunt povești. Eu, robot, știu tot, fac tot, care e la îndemâna minții pe care o aveți dumneavoastră când erați în clasa 1. Asta mi se pare de 2 ori mai greu, pentru că nu doar că v-ați putut imagina, ați transformat-o într-o poveste și într-o joacă care a dat inspirație. La cărțile pe care le scriam, eu am fost în organizația pionierilor, pe care o stimez în continuare, avea ce face cu timpul liber al copilului. Nu erau scăpați din mână și trimiși, faceți voi ce vreți voi și prostiți-vă cât vreți voi, tâmpiți-vă. La ecrane. Și dimpotrivă, hai să facem împreună ceva. Și eu eram profesorul știe tot, care mergea din tabără în tabără, în timpul verii, în taberele de pielărești, mă întâlneam cu copiii și le făceam capul mare la făcut de tabără. Uite cum o să fie așa, uite să vezi că robotul cum o să aibă grijă, cum vor fi trenurile care vor urca pe munte și astronavele care... Deci asta am făcut ani de zile, mergând din loc în loc, din tabără în tabără, și la sfârșit scriam o povestire.
Copiii o înțeles și mă lăsau în prima seară să văd liniștit de treabă. Scriam de obicei o pagină, 2 pagini, o povestire întreagă undeva mai sus pe un tăpșan pe munte și îl citeam la focul taberei. Uite-vă povestea zilei de mâine. Asta a fost poveste de poveste. Fiecare capitol de aici e scris la focul de tabără al pionierilor din locul cu tare sau cu tare sau cu tare sau cu tare. La fel și din proiecte planetare. Deci aveam colaboratori. Dar cât vă inspirați de la copii? Pentru că e atât de multă imaginație acolo, încât ori aveți un creier antrenat pentru povestit și pentru imaginație, ori sunteți cu adevărat un burete care reușește să capteze din jurul lui. Fiecare e diferit de fiecare, da? Slavă Domnului că e o lume în care suntem toți diferiți. Eu am învățat să citesc Năzdrăvărie lui Păcală, cred că aveam 4 ani, și mă bănuiesc pe mine însumi că de fapt o știam pe din afară, cum învață copiii tot, dar mă scoteau la sărbări și mă vreau în fața să le citesc din asta. Și următoarea carte a pus 20.000 de legi sub mări. Lui Jules Verne, a început-o mama, l-a citit și nu am lăsat până când, printr-un procedeu misterios, mintea mea a înțeles cum e, cu literele pe tipar, semnele și s-au legat propoziție și am putut să citesc. Foarte repede am citit asta. La ce vârstă? După 5 ani. Și cam acolo. Cam pe acolo. Asta. Ok. Și cu asta am avut avansul că am plecat trăgând o bibliotecă în mintea mea, de la o vârstă foarte fragedă, și asta nu s-a oprit niciodată. Asta mi-a dat un avantaj totdeauna. Pe vremea aia n-aveam memorie pe care să mă pun în priză alături și în loc să alerg din biblioteci în biblioteci, aveam la mine database-ul personal și le scoteam ce-mi trebuie când îmi trebuie. Foarte interesant. Să-ți recreezi realitatea și viitorul pe baza cărților pe care le-ai citit pare de neconceput în ziua de astăzi, când avem cu toții acces la internet și inteligență artificială pe telefon sau pe calculator. E un alt mod de a funcționa. Întrebarea pe care o pregăteați sau pe care să vă înțelege este asta. Ne așteptam la saltul brusc să apară inteligența artificială? Sigur că ne așteptam. Bineînțeles că le așteptam. I-ați simțit lipsa? Da. Pe de altă parte, să știți că uneltele au inteligența lor, toate unelte. Gândiți-vă că o mașină în care vă urcați acum nu face toate lucrurile pe care le-ați vrea. Nu se lansează direct în prăpăstii, ca să spun așa. Și e foarte aproape momentul în care, chiar și pentru cei din partea mai rurală a planetei, nu vei putea intra în automobil dacă vei mirosi C2H5OH, pentru că senzorii tăi simt și nu te lasă și nu pleci la volan. Sau te poți urca într-una fără volan și fără pedale, cum am mers luna trecută. Da, frumos. A fost frică? Nu sunteți prima persoană care mă întreabă. Nu mi-a fost. Nu mi-a fost. M-am urcat în ea, am fost curios, am avut așa o senzație, știți senzația că când te furnică așa un pic, dar nu e frică, e curiozitate și, nu știu, e ceva electric în aer, așa. Am intrat, m-am așezat, dat așa un pic stânga-dreapta și colegul meu și știam clar că va fi un moment pe care nu-l voi uita toată viața și am vrut efectiv să-l absorb. Eram atât de curios în momentul ăla, toată experiența aia, încât n-am avut timp să fie frică. A plecat și gata. Și în 2 minute nu mai era viitorul. În 2 minute a devenit prezentul și tot ce văd în momentul ăsta mi se pare depășit după ce am avut experiența aia. Și, cum îi spune asta? Șocul viitorului, parcă, nu? Alvin Toffler. Exact. Care a fost într-o emisiune am fost cu domnia sa într-o emisiune de duminică după masă la TVR. Alvin Toffler. Pe vremuri. Mari personalități. Ajunge și acolo. Pe aici. Da. Aveți o carieră impresionantă în spate și sunteți un om care nu este făcut pe internet. Nu sunteți făcut cu doctoratul plagiat, copiat de undeva. Matematician, scrimer de performanță, ne-a spus. Profesor în Maroc. Matematician e mult spus. Sunt absolvent de facultate de matematică. Am predat la gimnaziu și liceu, dar n-am pretenția că sunt matematician, deși profesorul meu mă împingea, mă pistona, tu ai mare tare la matematică, rezolvam imediat problemele, dar mi-am dat seama că n-aveam chemarea. Nu era mort de plăcere să stau să rezolv gazeta matematică. Îmi plăcea scrima, îmi plăcea basketul, vreau să fac alte
mă îndrăgostisem de o fată în timp, deci aveam o altă viață de trăit și nu matematica. Și profesorul chiar mă persecuta mă persecuta, înseamnă că nu îmi dădea 10 tot timpul. Găsea el ceva cu care să mă încurce, dar până la urmă a fost cu totul și cu totul altceva. Și poate tocmai de aceea nu v-ați dus către matematică, ați devenit între timp reporter la baze spațiale sovietice. Fantastic mi se pare lucrul ăsta. Revoluționar la radio în decembrie 89. Consilier prezidențial și ministru. Acum ați lansat carte nouă, nu? Am lucrat la UNESCO o vreme, apoi am lucrat la 2 posturi de televiziune, unul după altul, făcând ceea ce știu să fac, adică emisiuni de știință. Nu m-am aruncat în altele, n-am făcut pași laterali spre altceva. Toată viața. Da. Toată viața. E fascinant. În afară de momentul Radio România, care n-a fost de politică, ci pur și simplu a fost de disperare. Că nu mai aveam ce să dau mâncare la copii. Ne spuneți cum ați ajuns la radio? L-aș fi omorât pe Ceaușescu cu mâinile mele dacă mi-ar fi fost în față. Adică să duce o țară atât de bogată, fusesem profesor de matematică până în Maroc. Țara România fusese deschisă, mersesem în lume, văzusem la. Și m-am întors în țară pentru că copiii mei se născuseră în perioada când am fost în Maroc și fetița mea vorbea arabă, franceză și română în aceeași propoziție, punea cuvintele. Și am zis, ia să mă întorc, o să învețe copiii mei să vorbească și mă voi duce în altă parte. În Maroc am fost rezonabil bun profesor de matematică. Eram chiar într-un consiliu care făcea manualele, care făcea schimbarea lor în asta. Și întors aici, viața e stinflată, s-a rupt pentru că dementul care conducea țara nu mai ținea cont de oamenii care erau în țară. El avea gândurile lui, simțea că România e strânsă din toate părțile, țară mică, mijlocie mică, de marile puteri, că îi se iau, totdeauna s-a întâmplat asta în România, și el a găsit să protesteze, hai să facem o bancă noastră, hai să ne construim, să ne plătim datorii externe, ceea ce e o prostie fără seamă. Povestea de datorii externe e o suveică absolut fabuloasă pe care n-ai cum să o spargi decât printr-o revoluție antifinanțe care să aibă finalitatea de la 1789, când s-au tăiat capete, sau 1918, când bolșevicii au împușcat asta. Numai asta. Așa poate fi schimbat. Și ea va veni. Cândva ea va veni. Nu se poate. Ai multimiliardari în dolari și oameni care să nu aibă. Sau au mai puțin. Pentru că între timp, domnului, s-a întâmplat ceva cu totul neașteptat pentru mai mari lumei. Planeta a mers la școală. Toată planeta a început să se ducă la școală. La ora actuală, 88-90% din planetă e alfabetizată. Și când trimiți oamenii la școală, cât? Aproape 90% sunt alfabetizați. Într-o măsură mai mare sau mai mică. Pentru că în România avem problema de analfabetism funcțional. Asta e altceva. Că nu știi să înprinse toate aparatele. Progresul e una. Că știi numai 2 limbi și ar trebui să știi 3, e altă limbă. Că ești ungur din Covasna și nu înțelegi bine românește, e o altă poveste. Dar ai cunoașterea ta de lume, o ai și civilizarea ta e de lume, este. Uitați-vă la China, da? Care însă merge la școală de la facerea lumii. La chinezi, după ce împăratul genial Qin a strâns bucățile alea de țări și a făcut mersul la școală și prețuirea valorii au fost esențiale. Da. Când îi se raporta împăratului că este un pictor la locul cutare, el era adus la curte. Când îi se apărea că uite un deserator de nu știu unde, el era la fel. Iar în Comitetul Central al Partidului Comunist Chinez, toți oamenii sunt cu studii superioare duse la punct, altfel nu se alege acolo. Deci, unul. Însă, exemplul cel mai clar este al Indiei. India este un caz fabulos. Dacă aș fi în mână cu o lupă deasupra Pământului să stau să mă uit cum funcționează, cum ticăie mașinăria Pământului, întâi la India m-aș duce. Gândiți-vă că e o țară care acum 250 de ani a fost prinsă în gheare,
cea mai mare putere a lumii, jefuită, nu numai jefuită complet de bogățiile pe care le avea, nu vorbesc de aur, diamantene, ci și de resursa umană, de orice. ceai, fructe, Orice. de asta. Faimoasele companii ale Indiilor de Vest, care de fapt răspundeau cumva în fața coroanei britanice, dar erau efectiv o corporație. O corporație care controla aproape o bucată dintr-un continent. Da. Însă au făcut prima greșeală pe care au făcut-o cei colonizatorii chinezi, englezi duși acolo, este că i-au învățat engleze pe localnici. Păi au învățat repede. Au luat premiul Nobel la literatură peste câțiva ani. A apărut un deștept care a zis, uite, poezia mea e mai bună decât Shakespeare al vostru. A avut tupeu să zică asta. Tagore. Au avut gânditori, uriași gânditori și au educat și pe alții. Și la ora actuală, cu 1,5 până la aproape 1,6 miliarde de locuitori, neoficial, că oficial să n-au duși la școală în cea mai mare parte, stă în altă parte. Trebuie să vă spun ceva ce e puțin cu vă rog. Când și-a luat libertatea de sub englezi, care nu prea vreau să o dea. Englezii, Churchill a fost eroul luptei anti-Hitler, a fost Churchill, bineînțeles. Un mare erou, cu adevărat. Dar el lupta pentru Imperiul Britanic. Nu numai insula Anglia, mică, insula Anglianită. Lupta pentru asta. Și un alt mare politician, și mai mare politician al vremii, a fost Franklin Delano Roosevelt, care i-a tras pe sud de picioare. La sfârșitul ultimilor întâlniri și-a întins mâna către Stalin și a zis, pe ăsta îl dăm afară și tot colonialismul îl dăm afară. Asta îi datorăm lui Roosevelt. Lumea întreagă îi datorez. El, după părerea mea, este intelectualul numărul 1 și omul de bunătate profund omenească este acest Roosevelt. Și s-a trezit Churchill când s-a terminat războiul, a rămas fără imperiu, ba chiar nici măcar nu l-au mai votat localnicii, căci așa. Și se eliberează. Armata indiană pleacă la atac împotriva armatei britanice, care așteaptă cu mitraliera. Eu mi imaginez scena asta, o văd vie. Sunt sute mii de ofițeri britanici gata să apere imperiul. În fața lor vin câteva milioane de indieni desculți și dezbrăcați, cu pieptul gol. Ce faci tu cu mitraliera în mână? Că totuși vii dintr-o parte civilizată a lumii, Europa. Și când îți vine 1 milion de indieni, au lăsat și au abandonat mitralierele și au fugit pe vapoarele lor și s-au întors în perfidul albilor și au lăsat asta. Lucrurile astea au fost gândite, bine puse la punct, într-o minte deosebită, ca e cea lui Mahatma Gandhi. Și Gandhi a zis așa, când vă apucați, imediat luăm independența și vă faceți guvern. Avea un guvern deja făcut. L-au ales pe un tânăr, care avea studii la Londra, bineînțeles, Jawaharlal Nehru. A făcut prima ședință de guvern. S-a votat primul buget cu puținii bani care erau. Deci asta ce mă spun s-a întâmplat în zilele de Revoluție din India și la buget așa. 20% din buget, oricare ar fi el în anii următor, e pentru educație. 20% e cifra cea mai mare din toată istoria asta. Așa este. Și așa a rămas. Deci, dar dacă ne uităm la orice familie sănătoasă, să termin fraza asta, poate că n-am spus. Deci, atunci bugetul era în matematica, era printre cele mai sărace țări ale lumii, dar 20% era educație. Acum bugetul e gigantic, India e a 4 sau a 5-a putere economică globală, bugetul dă 20% pentru educație. Păi sigur că atunci te gândești să trebuie sateliți pe lună, să ai stație de cercetare în Antarctica sau. Și chiar azi dimineața am citit cu mare plăcere un program de un viitor imens. Civilizare înseamnă trenul înainte de orice. Corect. Uitați-vă la Europa, Marea Britanie, Franța, Germania, și civilizarea. Să le dea oamenilor abilitate. Acum s-a votat pentru 7 linii de tren grandă vitese, TGV, asta înseamnă 300 de km pe oră,
în 7 direcții de-a lungul Indiei. Păi dacă marile puteri sunt 1,6 miliarde, sunt duși la școală, pe vremea lui Nehru, aveau numai 10% știau carte. Acum știu carte aproape 90%. Asta e putere. Când 1 miliard de creiere și 2 miliarde de mâini lucrează, ești altcineva pe planeta asta. Și lucrează la asta. Asta înseamnă o dezvoltare imensă, imediată, încât pot să fac o prognoză așa că spre 2035 India va depăși China în bătălia pentru primul loc în putere economică, pe locul 3 fiind Statele Unite. Sunteți încă o dată vizionar, pentru că nimeni nu vorbește despre importanța Indiei în anii 2030. Ba, dar vorbesc. Scriitor de science fiction. Atât. Pentru că la ordinea zilei este disputa dintre marile puteri, care sunt care? SUA, China, cu o Rusie care vedem ce face și vă ascultam, eu urmăresc inclusiv demograficieni care spuneau clar cum chinezii au ținut cu dinții să nu dea drumul la recensăminte vreo 2-3 ani după pandemie, pentru că știau clar că vor pierde statutul de cea mai mare națiune a planetei în favoarea Indiei. India în momentul ăsta furnizează 90% din... Trebuie să vă întreb că pentru un amănunt privind ordinul pe care l-a dat Mao ca să se facă un copil per familie și s-a făcut, dacă așa ordinul la asta, cu problemele de mai târziu, pentru că tații și-au ales ca urmașii singurul cu lor copii să fie băieți. Exact. Sunt băieți, mulți băieți. Dar să vedeți ce foame de mirese e în China. Dar nu sunt fete destule pentru... Au o problemă similară și indienii, pentru că și le iau cultura asta. Indieni. E adevărat. Și acolo se bun. Felul în care se schimbă așa, dar apropo de ordinul lui Mao, să fie un copil per familie, insula Taiwan era izolată de pumnul Partidului Comunist. Pe insula Taiwan s-a întâmplat exact același lucru în mod natural. Familiile au ajuns să aibă 1,1 copii per femeie. Sunt chestiuni misterioase. Și în Japonia știți că avem această problemă de declin demografic. Declinul demografic se pare că vine la pachet cu prosperitatea și cu civilizația. Poate că reușim să lămurim de ce se întâmplă asta. Am fost recent în 5 state foste sovietice, Kazahstan, Turkmenistan, Tajikistan, Kyrgyzstan. Curios să văd cum pică mașina lumii pe acolo. Țări vechi, cu cultură, vă dați seama, sunt Timur-Lenk a trecut pe acolo, mongolii au plecat, algebra s-a inventat la ei, Al-Biruni e primul geograf al lumii, adică ăștia știau carte acum când noi eram sălbatici legați încă, noi europenii vorbeam, ei știau asta și în fiecare țară sunt 5 copii per familie. În 15 septembrie am mers în prima dintre ele, Turkmenistan, copiii mergeau la școală în uniforme, toți, și am încercat să-i conving și pe ceilalți care eram în autocaravana să trecem exact la intratul și ieșirea la ore în toate cele 5 state. Toată lumea mergea la școală, toți copiii erau îmbrăcați, fete elegante, băieți elegante, în strict uniforme asta. Și asta înseamnă 3 state care sunt turcice dintre ele, limbă apropiată de prietenul lor Erdogan, și 2 care sunt pro-persane și foarte atente la ce se întâmplă în Iran, Persia. Și foarte gata să întindă mâna spre stânga, spre Iran. Ba chiar cu proiecte, cum că o să vezi că linia ferată pe care vor chinezii să o pornească de la Ugenci, să treacă prin Kyrgyzstan, asta înseamnă numai din munte în munte, și prin toate, și prin Kazahstan și prin toate celelalte, și să ajungă în Iran, pentru ca pe urmă să urce spre nord, până la Marea Caspică, unde un port bun așteaptă deja, se preia produsele ăstora și se le trimată peste Caspica până la Baku, celălalt mare port al Caspicii, și de acolo spre Europa, adică spre Erdogan. O mare putere care așteaptă. Deci cum ne așteaptă așa Erdogan. Lui, sunt gata și eu să vin cu voi
mai ales că e un islam foarte moderat, așa, da. E o țară cu civilizație tare, cu multe universități, cu drumuri foarte bune. Are tot ce trebuie ca să aibă și putere. A doua putere militară a NATO, după Statelor Unite. Și trebuie cumva să ne gândim la ei, să-i luăm în seamă. Educație și infrastructură, nu? Da. Educație, nu, întâi, sigur, întâi energie. Ai ce să mănânci și ai energie, astea sunt cele două probleme pe care trebuie să și le pună orice șef de stat. De aceea... În toate cele 5 state care vă spun, fiecare avea ce să mănânce și scotea la poartă ca să vândă. Nu aveau pretenția să aibă lobster și icre negre. Dar aveau acolo, au orezul lor și produsele oilor. Apele curgeau 40.000 de râuri care vin din Pamir la Vale, pe care sovieticii le-au pus hidrocentrale și noi ne-am întâmpit să dărâme hidrocentralele alea, că se vezi că o broscuță trebuie să treacă de aici dincolo, nu fac asta și sunt încurajați și de vecinii din stânga, adică din est, de chinezi, să nu facă asta, pentru că energia ăstora 5 state se duce între ele, au tot ce le trebuie energetic, dar se întoarce și la chinezi, care au mare nevoie. Chinezii sunt acum într-o acțiune pe care lumea pare că nu o observă. Să-și civilizeze tehnologic partea de apus a țării. Partea de apus a țării înseamnă marile deșerturi, Taklamakan și celelalte care ajung până acolo și pentru asta îi trebuie energie, trebuie apă. Vedem. Apropo, China face acum un nou baraj despre care spune că va fi mai tare decât cele 3 de pe Yangtze. E scandal pentru că au prins, coborând din ghețarii din vârful Himalaiei, unul dintre râuri care are un nume chinezesc, dar care mai târziu, după ce coboară sute de kilometri, se transformă în Brahmaputra. Și Brahmaputra se duce la vale, trecând și prin Bangladesh și prin China. Ăștia au blocat Brahmaputra în câteva locuri și a pus baraje cu turbine. Energie și apă pe care o repartizăm, o trimitem și spre răsărit la China, o lăsăm și celorlalți. Aici și scandal, lecuță, bineînțeles, diplomatic. Doar acolo avem și în Africa, între Egipt și Etiopia, mare dispută pe apă, dar și pe energie. Ajunge și acolo e o bătălie mare pe electroni, pentru că viitorul este totuși energie și informație, nu? M-aș întoarce un pic totuși în anii 80, când asta ați ajuns la radio. Ne spuneți de ce ați ajuns la radio? Fratele meu plecase în Franța și asta era un păcat capital. Pentru că trebuie să fii pedepsit. Și de unde făceam emisiuni la televiziune, emisiuni rezonabile, bune, mai ales reușeam să introduc elementul ăsta de imaginație mai multe de care aveau nevoie, mai ales cei mici. Și atunci am fost... Tângeam după minutele alea de televizor, care puteți să vezi orice altceva decât telejurnalul ăla. Mă întâlnesc acum cu oameni care sunt de vârsta noastră, care mă arată cu degetul. Din cauza dumitale sunt inginer. Am văzut emisiunile care, am citit cartea, sau și mai rău, sunt cercetător științific, în paranteză, adică trag mâța de coadă, și asta fiindcă ai făcut emisiunile care, fiindcă ai scris cartea. Jurnalist de tehnologie, da, aveți exemple destule. Deci, și m-am mutat la radio. V-am mutat la radio disciplinar? M-am mutat la radio pe tăcute, așa. Pe tăcute? Da. Și la radio am calculat exact momentul când avea să se întâmple, n-avea cum să nu se întâmple. În țările din jur, lumea se schimbase, era la cârma lagărului sovietic, era un tip luminat, o mare figură a istoriei, Gorbaciov, care, vorba academicianului Marisa, ar fi putut să continue cu Uniunea Sovietică dacă nu făcea o greșeală fundamentală. A venit cu glasnost, cu perestroica, în ordine inversă. Întâi faci perestroica și dai mâncare la oameni, frate. După care fă glasnost, deschide-te și critică pe cine vrei cum vrei. Dar nu te apuci invers, că nu merge bine. Nu i-a mers bine. Nu i-a mers. Da. Și se schimbase lumea și urma să se schimbe la noi, știam. Da, ați înțeles lucrul ăla când totuși datele, încă o dată, exact cum a zis și în cazul lui Gorbaciov, putea să fie la fel și cu Ceaușescu, pentru că
școală era, se făcea, de bine de rău, se făcea școală aici. Energie, resurse erau destule, doar că dacă erau administrate într-un mod un pic mai destupat la minte, nu cu o privire din asta obsesivă către o singură versiune a viitorului. Nu se putea să faci tot. Nu există țară în lume care să aibă absolut tot. Nici măcar ultrabogații. Ultrabogații în materie primă, în energie. Sunt două țări pe pământ. Statele Unite și Rusia. Numai atâta, ăștia două. Rusia cu fluviile gigantice de care trec cu energie infinită, cu Baikalul ăla gigantic care are o altă mare de gaz metan de desubt. Sila Sibirii este... să spun, de acolo pleacă conducta cea mai puternică cu care se aprovizionează China și răsăritul Rusiei, dar mai ales se duce în China. De asta China e prietenul la nesfârșit, sau cum se declară ei, prieten de... Prietenie nelimitată. Pentru că această prietenie a costat 32 de miliarde, pe care chinezii i-au plătit, dar chinezii nu fac nimic negândit. I-au plătit în rate în fiecare an în care lucrul se petrece. Dacă nu penalitățile și așa mai departe. Dar de acolo conducta e în construcție încă, o parte deja funcționează și cu asta chinezii sunt asigurați. Ei n-au. Chinezii n-au bogății decât în acei munți pentru care luptă în Himalaya. Eu am fost cu soția mea în urmă cu ani și chimistă mi-a zis, muntele ăsta e tot de cupru. Am fost cu trenul până la Lhasa, în Tibet, sus, la... E o linie deschisă de chinezi. Într-un loc am trecut pe la 5100 de metri înălțime. Fantastic. Nimeni nu credea că linia se poate face. Uite, asta e munte de cupru, mi-a spus Veronica. Și aici vezi, pentru că e verde așa, chimist de rasă, aici precis e cupru, aici e fier, aici cunoscută pasivarea. Așa că e destul din ce vor face mai departe. Dar au energie dacă curge apa și pun hidrocentrale în mișcare. Deci au energie cât le trebuie. Nu doar din fluvii și din hidro. China este cel mai mare producător, dar și țara care instalează cele mai multe parcuri fotovoltaice și au început să obțină un efect din ăsta, cum îi spune, un efect sinergic. Au făcut niște parcuri fotovoltaice atât de mari în deșert, încât sub parcurile fotovoltaice ce credeți că s-a întâmplat? Știu, cunosc știrea, nu prea îmi vine să cred. Da, am văzut filmările. Da, sigur că ar fi minunat ca asta să schimbe climatul acolo pe unde trec. Le-am arătat noi avem un podcast săptămânal, Curiosity, inspirat de cu ce am crescut, nu? Avem un jurnal ăsta în care arătăm chestii în fiecare săptămână. Există un astfel de parc, doar din spălarea panourilor, praful acela spălat devine nutrient. Da, de unde e apă să speli panourile? Este adusă dintr-un lac. Dar nu este atât de multă apă pe cât credeți că panourile nu sunt spălate prea des. Nu se spală zilnic. Poate dacă se spală la o săptămână, două, de la praful care venea din deșert. Și spălând panourile, au ajuns să facă o junglă sub panourile alea, au încercat să tundă, au văzut că nu reușesc și au adus oile. Și acum au închis ecosistemul. Da. Frumos ar fi să fie așa, ar fi, dacă e să le meargă în schemă. Dar știți că ei inversesc deșerturi constant. Sunt suprafețe uriașe de deșert pe care le-au recuperat. Au plantat milioane de arbori, dar nu le ajunge. Nu le ajunge. Când 1,4 miliarde de locuitori trebuie să mănânce, iar zona lor de hrană este numai în sudul Chinei, corect, numai în jurul Guangzhou, cantonul, vechiul canton, de acolo sunt. Trebuie să inventeze altceva. Așa că ei au nevoie de alimente venite peste tot. Corect. Și țara în care fac cele mai multe investiții este Etiopia. Nu băgăm în seamă. Etiopia e o țară cu mai mult de 100 de milioane, aproape 200 de milioane de locuitori. Da. Etiopia nu are din ce trăi. Nu are zăcăminte uriașe de ceva. În schimb, hrana poate să crească și atunci sunt vărâte miliarde de dolari din programul Belt and Road în serie gigantice cu care se aprovizionează China. Se aprovizionează acolo. Sunt multe lucruri care sunt în evoluție și eu cred că... Nu numai că se întâmplă, ele s-au și întâmplat și se ducă mai departe. Noi le aflăm acum, dar ele de mult. Da. Belt and Road ăsta al chinezilor
când l-a arătat în 2013 Xi Jinping prima dată, toți Era au la zis, început. ce idee științifico-fantastică frumoasă. Cam asta a fost reacția Occidentului. Și când colo să vezi că s-a și potrivise. De la punctul A la punctul B era deja făcut, de la B la C pe jumate, de la... Când te apuci să... Abia atunci s-au trezit americanii și au zis, ia să vă punem pumnul în gură. Pentru că, de fapt, conflictul care se întâmplă acum între Europa și Rusia, de fapt, ascunde un meci mai mare între Statele Unite și China, care este inevitabil pentru a pregăti, probabil, pentru anii 2030-2040, o altă bătălie între oricine și India, dacă va mai exista o astfel de dispută la momentul respectiv. Dacă mai poate cineva să se pună cu o țară atât de mare. Că atunci când, exact cum ai zis, 1,5 miliard, dintr-un 1,5 miliard vei avea laureați Nobel pe alese. Da. E imposibil să nu ai, cu o singură condiție. Să nu cumva să se adeverească profeția acestei inteligențe artificiale generale care va depăși inteligența tuturor oamenilor la un loc. Dar ajunge și acolo. Mai am întrebări, să știți. Dumneavoastră, eu am văzut Sputnik la televizor. Dumneavoastră l-ați văzut cu ochii noastre, nu? Ce anume? Programul spațial rusesc. L-ați văzut bazele, ați fost la Baikonur? Nu, n-am fost la Baikonur, nu. Doar știu momentele cronologic, momentele care, în plus, fiind, mă mândresc cu prietenul meu, Dumitru Purnariu, știu poveștile de la el pas cu pas, ce a făcut el. Gândiți-vă că Uniunea Sovietică și-a făcut în Kazahstan temere. Acum Kazahstanul e altcineva. Da. E o țară care din ce în ce mai tare ridică din numeri și zice eu sunt puternic pentru că sunt bogat, pentru că am energie multă, pentru că am de toate, pentru că am destui oameni, vreo 20 ceva de milioane, nu foarte mulți. Dacă să știți, mă întorc la cele 5 țări pe care le-am văzut. Toate marile lor capitale au teatru de operă și balet, filarmonică, universități, 41 de universități la Tashkent, 41 de universități. Păi, dom'le, asta înseamnă că și născându-se atâția copii per familie, ăștia se duc la școală toți. Da. Acolo e puterea mai mare. Ai gaze subtine, toate sunt așezate pe nord de gaz, energie scurge și pe râuri, ai hrană, deci nu te mai temi de asta, te mai ocupi și de școală, păi acolo e mare putere. De asta ați văzut toate aceste revoluții, da? Și vă tot întoarceți la educație totuși. Dar uitându-vă înapoi, aveți o viață lungă și o carieră, da, incomparabilă. Ați veniți din analog, acum vorbim despre un viitor spațial galactic și inteligența artificială. Care este inovația care vi se pare că a fost fundamentală pentru tot ce vedem astăzi? Edison. Marele Edison e cel care a umplut lumea cu curent electric. Momentul în care Edison, dar n-a fost singur. Edison sau Tesla? Nu. Tocmai asta, n-a fost singur. Edison a preluat experiențele pe care le făceau fizicienii britanici. Da. Oamenii de știință britanici sunt capătul renașterii. Renașterea a început, cum bine știm, la italieni, cu pictura, s-a dus peste toate iluministii francezi și așa mai departe și secolul s-a încheiat la britanici cu Newton, Darwin, asta e. Și a preluat Edison formulele, a aplicat, Edison fiind un om fără școală, absolut genial, și cu un simț al afacerilor deosebite, cum s-a dovedit. Eu am fost la Menlo Park. Menlo Park e locul lui, unde bârlogul, ca să spun așa. Când s-a hotărât să facă Menlo Park, ziarele aveau deja multă putere, a dat anunțuri în marile orașe, anunțuri de felul ăsta. Cine vrea să fugă de acasă, de la nevastă, și să facă ce invenție vrea el să facă, la mine, la Menlo Park, găsește toate uneltele și toți nebunii. Asta este o categorie specială. Asta e categoria cu care mă ocup eu ca jurnalist de știință. Ei sunt genius din capră, te uiți și ei știi. Toți la fel la asta. Toți au fugit, s-au dus acolo, au venit, inclusiv croatul Tesla, care s-a dus cu alte idei acolo. Nu faci tu. El își făcuse linia de curent continuă. Edison al nostru, 80 de kilometri, este și acolo, e în funcție de transmisie curent.
Nu, facem altfel. Uite, eu îți arăt cum. Și aici e o poveste foarte dubioasă. S-a împrietenit Tesla cu Westinghouse. Westinghouse era Concurent. în senator sau în congres. Westinghouse a știut cum să umble cu șmecherii încât să se voteze curentul alternativ. Deci, uitați-vă bine, noi trăim într-o lume care s-a votat datorită unei șmecherii folosindu-se curentul alternativ. Electricienii să spună, nu, îți fac ei demonstrația cu creionul, că de fapt e mai bine să fie așa. Nu e mai bine să fie așa. Am auzit, sunt mai nou cablurile de, cum îi spune, HVDC, High Voltage DC. Asta vor trece pe sub Mediterana, curând înseamnă 20 de ani, vor trece pe sub Mediterana, atunci când chinezii vor construi primele stații în Sahara, primele stații de fotovoltaice și se va strânge energie suficientă în timpul zilei, va fi trecută prin cabluri de curent continuu, high voltage și dusă în Europa. O suprafață de 230 de metri pe 230 de metri, deci un pătrat de kilometri, e suficient să dea energie Europei. Atât. 230 de kilometri. Mai mică, cam cât Moldova. Nu am stat să calculez. Puțin mai mică, cât un județ de la noi. Asta. Ce să fie celule fotovoltaice și atunci când a pornit planul ăsta, care se numește Desertec, un proiect stădlit culmea de nemți. Da. Când s-a pornit asta, erau și în ferme turnuri uriașe cu oglinzi, care trimiteau oglinzile către razele soarelui, către turnurile astea. Furnale solare. Cu apă, da. Și cu sare. Cu apă și sare pe urmă. Și se făcea abur care învârța, așa mai departe. Sarea vine la altceva. Ce te faci în timpul nopții? Baterii. Stinge Europa cu totul. Și a venit un nobelist cu soluția. Facem tuneluri sub suprafața asta de 230 pe 230 de kilometri și ducem apă din Mediterana. E apă cu sare. Asta păstrează căldura din timpul zilei și o parte o dă noaptea. Noaptea n-ai nevoie de atât de multă căldură, e suficient cât să meargă principalele aparate ale lumii. Eu am fost la Daisy, la unul din acceleratoarele de particule nemțești, la Hamburg, și am asistat la o surprinzător, nu la o bătălie între spărgătorii de protoni, ca asta făceau cei de acolo, ci o discuție despre fotovoltaice. Era unul dintre cei care porniseră proiectul, era președintele Academiei de Științe din Egipt, erau spaniolii care sunt campionii la folosit pe spațiul lor, egiptenii. De-aia o energie ieftină, spanioli, apropo. Da. Din fotovoltaice ei scot tot. Pentru că costul la sursă e zero, nu? Da. Și asta, așa a fost o discuție nostimă. Președintele Academiei de Științe egiptean, după ce au discutat nemții între ei și au spus, uite, pașii care trebuie să mai facem. Ce ne mai trebuie? Ne trebuie pace, în primul rând, că dacă vine un nebun, îi pune o bombă, s-a dus asta. Și egipteanul, un aer de înțelept, așa și a spus, mi-a plăcut foarte tare bătălia voastră și vă înțeleg interesul, pentru că de săptămâna asta pe care am petrecut-o în Germania, a plouat tot timpul. Dar în ziua de vineri ați avut o zi, un pic de soare. Așa că poate merită să o bateți pentru ideea asta. Sigur, era peste picioare. E adevărat. Dar Germania este una dintre țările care au instalat cele mai multe fotovoltaice, deși au atât de puțin soare, pentru că, încă o dată, soarele la sursă e cost zero. Și atunci când nu ai destule resurse, că de-aia spuneați că chinezii au nevoie de mâncare, indienii au nevoie de energie, turcii, spre exemplu, s-au industrializat că nu au petrol și așa mai departe. Nevoia te forțează. Nevoia te împinge, dar la Dacă mergi la școală. Cu condiția să mergi la școală. Sahara, într-adevăr, dacă te ridici suficient de mult, cred că din spațiu s-ar vedea acel parc fotovoltaic, dar ar fi într-o zonă atât de pustie, care acum nu e folosită la nimic,
Poate transformăm Sahara într-o junglă, pentru că eu nu cred că ne vor ajunge 230 de kilometri, la câtă nevoie de energie va fi în viitor, pentru că următoarea bucată despre care vreau să vorbim este bucata de inteligență artificială. Avem ChatGPT 5.2, care deja e depășit, care în decembrie spuneam că a rezolvat o problemă de matematică nerezolvată de zeci de ani. Și dumneavoastră înțelegeți matematică, spuneți că nu sunteți matematician, dar măcar înțelegeți cât de complex este să rezolve o astfel de problemă nerezolvată. Da? Cum vă simțiți când o mașină rezolvă totuși ce omul nu a putut? Și cum vă simțiți când aflăm, spre exemplu, că în momentul acesta centrele de date consumă mult mai multă energie decât orice altă fabrică de pe planetă? O să vă răspund cu pași laterale, așa. Sigur că poți ajunge de la Paris la Marsilia cu poștalionul. Păi dacă tot s-a inventat trenul electric, nu-i păcat să-l folosim. Asta e o replică a unui matematician celebru care vrea să schimbe predarea matematicii în lumea întreagă, avea dreptate, numai că le-au dat peste botul ceilalți pentru că era cu cel puțin un secol mai repede decât trebuia. Vrea să mai aștepte după 2100. Vrea să o schimbe cu totul. Francezii încercau însă să facă asta. În Maroc, unde am predat eu, la foarte înalt nivel matematica, a trebuit pur și simplu să învăț matematicile noi, sub felul în care le prezentau francezii, ca să arăt cam cum s-ar putea să fie. Câțiva deștepți din clase înțelegeau, foarte puțini, dar ei urmau să dea bacalaureatul. Eu eram profesor la clasă de bacalaureat. Bacalaureatul era ceva ucigător la ei, 10% la bacalaureat. Atunci eu mi-am dat seama că nu o să iau bacalaureatul, am scris în țară și mi-au trimis culegele de probleme cu care făceam eu. Am primit coșniță și toate celelalte, i-am făcut să vină după ore, le-am făcut asta, mi-au luat bacalaureatul, nu știu, de 4 ori mai multe decât luau de obicei. Am și devenit un fel de celebritate locală în lumea. Pentru că arabii mergeau la școală. Merg la școală la fel de multe ca unul. Ne întoarcem la întrebarea noastră, care era, de fapt, că putem în continuu inventa mijloace cu care să susținem. Întrebarea de la care plecasem este asta. Avem în momentul acesta modele de inteligență artificială care nu mai sunt de frontieră, sunt deja în spațiu public, dar sunt aproape gratis. Aproape gratis. Dar ele consumă totuși foarte multă energie, că sunt încă subvenționate. Dar când puțină lume știe, am avut aici un invitat care mi-a explicat chestia asta. Ți se pare că e gratis, că e la dispoziția tuturor, că sunt într-o competiție încă, că atunci când ai o căutare pe ChatGPT, e gratis pentru tine, dar de fapt compania cheltuiește vreo $200 pentru fiecare căutare. Atâta costă. Costul este în hardware, adică în plăcile alea de procesare, dar și în foarte multă energie. Cu toate astea, $200, 2200 de mii nu contează, pentru că problemele pe care le rezolvă inteligența asta artificială depășesc cu mult costul pe care îl plătește. Adică vă spuneam de acea problemă de matematică care stătea nerezolvată de zeci de ani. Când te uiți la televizor și ai mai multe programe, nu-ți place, apeși butonul și schimbi programul. Și ChatGPT ăștia vor intra în competiție unul cu altul. Vor fi chiar în bătărie unei cu alții. Dar va fi și o perioadă de adaptare a noastră. Eu vedeam viitorul când făceam emisiune la televiziune, așa. Capitanul din nava Endeavour e în cabină. Nava duce spre țelurile necunoscute spre care duc navele viitorului și el le spune: computer, ia rezolvăm tu problema cu tare. Și computerul, care este peste tot în jurul lui, apucă și rezolvă din pereți, de peste tot. Deci inteligența artificială va intra în absolut toate, inclusiv în mințile noastre, și ne vom adapta, va fi o adaptare reciprocă. Ce înseamnă adaptare reciprocă? Pentru că oameni ca Elon Musk spun că să te mai ocupi de cercetare matematică este
poate să mai fie cel mult un hobby. Nu va mai fi o necesitate. Matematica va fi rezolvată integral de tehnologie. Adevărații matematicieni au hobby. Matematica este pentru ei hobby. Dar sunteți de Nu. acord că nu vom mai avea nevoie de Nu. ingineri? La ora actuală, societatea umană e construită așa. Aici sus de tot, suntem 8,3 miliarde de locuitori. Aici, în vârf de tot, sunt super deștepți. Mhm. Nu sunt mulți super deștepți. Câteva milioane. De aici vin ideile, pleznesc ideile, una alta. Imediat după ei, vin culegătorii de idei, care sunt și antreprenorii, primii antreprenori în aventura asta. Și ei spun, din ideea ta se poate să fac un telefon mobil. Apropo de bateria dintre școala din Danemarca și de Albert Einstein privind mecanica cuantică. Și imediat stratul următor este cel al afaceriștilor, care împreună asta dezvoltă și duce la un câștig. Când veți avea voi succes? Am asistat la o conferință de presă la Jet Propulsion Laboratory. Când va începe goana du Power cu sateliții? Asta s-a întâmplat acum vreo 10 ani. Mhm. Da. Când va fi nevoie de și mai mulți sateliți de pe cer, atunci va începe bătăria pentru instalarea și asta aduce bani mulți. Dovadă că așa a apărut. Da. Elon Musk. Acum se vorbește despre centre de date puse pe orbită. Da. Sateliți care gândesc Sau plutitoare. sau plutitoare. Sau plutitoare. Tribiți și din faptul că au o pompă de căldură la bord, își iau destulă energie. Interesant. Acum 2 Ne săptămâni. aflăm în fața ne punem o întrebare, Așa. aflându-ne în fața unui perete. Am asistat la De Română evanghelari. și m-am întâlnit cu multă lume și m-am convins că nimeni nu știe ce este inteligența artificială. Gheorghe Constantin, îl recomand, membru corespondent al Academiei, profesor la Politehnică și profesor în America, care spune, dom'le, e un set de ecuații diferențiale, integrale, care își rezolvă problemele. Pentru că, în realitate, neuronul nu e chiar atât de complicat pe cât credem noi. Neuronul uman nu e chiar atât de complicat pe cât credem, iar codul mașină din acest black box numit inteligența artificială nu e atât de sofisticat pe cât credem, doar că este recursiv. E complicat, dar e numai atât. Da. Complicat. 3 dimensiuni, asta putem. Da. Nimeni nu-și... Asta mă duce la următoarea întrebare. Vă spuneam, acum 2 săptămâni, Claude 4.6, este modelul de frontieră de la Anthropic, a descoperit la o singură căutare rapid 500 de găuri, zero day, hack-uri din software open source. Într-o singură zi, chestii pe care cercetătorii umani nu le-au găsit și care erau acolo, așteptau să fie exploatate. China a demonstrat cu DeepSeek că poți să faci ce au făcut americanii cu miliarde, cu doar 5,6 milioane de dolari, spun ei. Hai să zicem că poate exagerează, dar și 50 de milioane este ieftin pentru un model open source de inteligență artificială. Sam Altman spune că AGI poate veni în 2025-2026, adică anul ăsta, care a făcut declarația asta anul trecut, iar Geoffrey Hinton, părintele rețelelor neurale, cel pe care l-am ascultat încercând să înțeleg cum funcționează totuși cutia neagră și care el recunoaște, nu știm, le-am spus ce să facă și pe aceea au început să facă, spune că el dă șanse de între 10 și 20% ca AI-ul să ducă la dispariția omenirii. Unde vă poziționați dumneavoastră pe scara asta de la entuziasm maxim și un pic de apocalipsă a umanității? Că avem oameni care lucrează direct cu chestiile astea, care ne arată potențialul și pozitiv, dar și negativ în legătură cu această tehnologie. Ar trebui să începem o discuție acum de câteva ceasuri de cum funcționează Universul. Eu cred că Universul a explodat din Big Bang, s-a dezvoltat și putem discuta cum n-a știut să spună ce face în primele 200.000 de ani, cum energia aia gigantică, care nu știm de unde vine, poate dintr-un univers pulsator, poate dintr-un univers pulsator, dintr-un alt univers, sigur, care duce la întrebarea, dar cine-i primul, nu? Și asta explodează, apar quarcii, apar quarcii, dar de cum apar quarcii? Apar quarcii, se așează, sunt vreo 6, au niște denumiri foarte bizare, așa,
și se așează și formează primul proton. Când formează primul proton a apărut materie. Primul proton înseamnă hidrogen. Un hidrogen. A apărut hidrogenul, continuă să fie puternică energie, revărsare de energie gigantică, la atomul inițial. Și asta face să lipească hidrogen de hidrogen, hidrogen de hidrogen, să dea heliu, hidrogen, heliu, litiu și așa mai departe. Mendeleev a dat ordine să facă tabloul lui Mendeleev și să face tabloul lui Mendeleev într-un flac de 13,84 miliarde de ani. Asta știm că... De unde știm? Ne-am uitat la niște stele, le-am văzut cum se mișcă și am extrapolat și am zis, da, înainte cum a fi fost, da, înainte cum a fost de acolo, până am ajuns la atomul inițial. Okay. E grosieră metaforă. Ne uităm prin gaura cheii la o poză alb-negru foarte ștearsă. Da. Bun. În toată evoluția asta a Universului, care are un cel, care nu are un cel, nu sunt pentru noi întrebările astea, sunt pentru zei, semizei, superzei, asta. În toată evoluția asta ține cont de câteva legi. Și una dintre legi este a consumului minim de energie. Asta, dacă îi se întâmplă, fenomenul se duce mai departe și se face mai departe. De ce ține cont de asta în universul meu și nu ține într-un alt univers unde poate sunt alte legi? E o altă poveste, o lăsăm deoparte. Deci, universul, iată, se desfășoară. La un moment dat se organizează din materia care se face, elementele care se fac, apar stele, explodează, ard, focuri mari, miliarde de ani trec, apar gigantele roșii. Pe vremea gigantelor roșii se petrece un fenomen care scapă din mână fizicii Universului. Apare apare atomul de carbon. Atomul de carbon e un neobrăzat, are o mulțime de valențe, se întinde peste tot, se leagă cu toată lumea, se combină, se face, se vadă și îi iese o moleculă specială care se vedește a fi primul pas pe organic. Ce îi mai trebuie ca să se întâmple asta? Păi mai trebuie apă. Elementul. Da, vă atrag atenția că hidrogenul, primul atom, apă. Pe parcurs a apărut și oxigenul. Urmare, hidrogenul și oxigenul se vântură prin univers, dau apă și se așează unde? Pe obiectele care se răcesc din mersul stelelor, adică pe planete. Dacă e așezată la suficientă distanță de steaua care să nu ucidă, să nu o fiarbă, apa și cu molecula de carbon lucrează și dau ceva. Ce să dea? O primă sută. Și aici intervine un englez genial, absolut genial. Pentru mine, asta e semiziul meu, se numește Charles Darwin. Darwin, care a fost un golănel. Povestea lui e absolut splendidă, un golănel pe care l-a alungat un unchiul de acasă, părinți n-avea, și l-a trimis cu capitanul Fitzroy pe vaporul celebru să meargă 5 ani pe mări și a scris atât de bine partea de călătorie care era făcută special ca să spioneze majestatea sa, regina Angliei, să spioneze malurile Americii de Sud pentru viitoarea preluare, firește la asta. Nu știa el că face asta, dar pe unde s-a dus, a strâns și plante, a scris descrieri perfecte, am ieșit din poveste, dar merită să spun asta. Și își scrie, îl primește capitanul Fitzroy să scrie în logul, în jurnalul, ce vede în locul cu tare și locul cu tare și animalul cu tare și pasărea cu tare și mai ales că mai împușcă din când în câte una, o împăiază, le ține la bord. Și la un moment dat pune scrisorile către surorile lui. Avea 2 surori în Marea Britanie. Pune scrisorile în anii în care erau nave rapide care făceau drumul din America de Sud până la Anglia în doar 6 luni. Asta era o navă rapidă. Dar oricum, față de cei 5 ani pe care trebuia să-i facă omul nostru, scrisorile ajungeau. Și fetele deștepte au luat scrisorile și s-au dus la universitatea locală. Uite ce avem noi, un frățior care face asta, uite ce dată, da. Universitatea locală deșteaptă le-a publicat imediat. Așa că atunci când s-a întors
Darwin Era deja prăstar. era deja un savant și el nu știa că e savant așa. Între timp trecuse prin Galapagos. Mie așa de tare mi-a plăcut povestea că am tremurat de frică că mi se termină viața mai multe zeci de ani ca să ajung și eu în Galapagos. Am ajuns în Galapagos. Ați ajuns. Da. Galapagos sunt mai multe insule care sunt în ocean până la înălțimea asta. Asta s-a rămas afară. Și aici trăiesc păsări și animale și te miști cu barcazul între ele și vezi cum sunt. Și se întâmplă ceea ce a observat el atunci Darwin, că dacă lași o specie să fie singură aici, nu mai are nevoie de. Va fi influențată doar de mediul înconjurător, nimic altceva. Dar are loc evoluția naturală. Mă întorc însă la poveste. Va să zic că Darwin observă schimbările astea care își dă seama că se ajunge la cum se face evoluția și după ce înțelege cum se face evoluția, e celebra bătălie din Parlament în care e acuzat că, înjurat, de ce noi suntem maimuțe, noi, preoții, clerul, pentru că el urmează să dea lovitura definitivă, biserica alungată din civilizație. Și toată mișcarea asta pe care o face, îl duce însă și la gândul spre înapoi. Bun. Va să zic că s-a întâmplat așa, că o moleculă cândva se combine cu ceva și se dă naștere unei alte molecule viscoase cum va fi fost ea, care a căpătat proprietatea specială de a se diviza. Divizarea înseamnă sexualitate. Și omul a spus, și Darwin a spus, acum 200 de ani, molecula aceea este LUCA, Last Universal Common Ancestor. Strămoșul nostru este. Când spun mai ales la întâlnirea cu liceenii povestea asta și spun mai ales fetelor care sunt, uite cine e strămoșul nostru, cum nu vedeți, plus că mai pe parcurs mai intervine faptul că suntem bombardați cu meteoriți și la un moment dat, acum 65 de milioane de ani, e unul care face să dispară animalele. Animalele mari. Da, animalele mari, dar există un șobolan. Un șobolan? Asta era. Deci este dintre primii mamiferi. Primul mamifer era mititel, era un șobolan. Fetelor mai ales nu le place când spun asta. Hai, frămoșii noștri șobolan ăla. Mă întorc. Va să zic că universul își creează molecula asta. Molecula asta se amestecă în tot felul de aventuri, inventează viața. Viața evoluează. Frămoșii noștri maimuțele, oarece inteligență. Iar într-un cromozom care se cheamă B5, este o întrebare care se pune. S-a întâmplat ceva ce n-ar trebui să se întâmple, spune genetica moleculară. Acolo este o intervenție. A cui intervenție? A mediului înconjurător, a unei făpturi Deci, nu toată lumea capătă inteligență la nivelul ăsta. Nici furnicile, nici elefanții, nici în evoluția lor. Căci evoluție la toate animalele. Toate se transformă. În miliarde de ani, dacă le dai timp, toate se transformă. Și apare inteligența. Dacă apare inteligența, iată-ne pe noi. Dar este necesară inteligența pentru materie? Da. De ce? Explicația numai personală nu îndrăznesc, este așa. Universul știe că va muri într-o zi. Și încearcă să găsească mijloace de a contracara condamnarea la moartea Universului. Pentru că Universul e conștient? După ce întreaga materie, legea entropiei se cheamă, toate energiile se transformă până la urmă și se stinge. Se răcește și se stinge. Și atunci, ca să nu se întâmple asta, Universul dă drumul acestui microb din pântecele lui la momentul apariției atomului de carbon și luați-o ca explicație științifică-fantastică. Dar are noimă așa. Și zice, cu asta, dacă a apărut viu,
Dacă au apărut ăștia care încearcă ăștia, adică noi, Homo sapiens, care încearcă să înțeleagă ce suntem noi. Deci, vedeți, universul și-a construit un fel de lupă cu care să uită la el însuși. Și o oglindă în același timp. Și o oglindă. În care să se vadă. Am vrut să zic că mă pasionează. Cred că mă obsedează. Mă gândesc foarte des, inclusiv în duș, la chestia asta și încerc să înțeleg totuși care este rostul vieții și al inteligenței într-un univers guvernat de legile fizicii, da? Legile fizico-chimice, matematică, fizică, chimie, științele astea fundamentale, în care este clar că, cum a zis și noastră, nu? Trebuie să consumi energie ca să obții ceva și niciodată nu o vei putea conserva. În esență, universul tinde să se răcească, își pierde energia, o disipă, o împrăștie, până și Pământul. Mi-a plăcut foarte mult că am luat un 10 la geografie la școală, că a întrebat profesoara, zice, când se va termina eroziunea, cum o să arate Pământul? O să fie o bilă, o să fie netted, nu? Că gravitația deja va nivela toate formele astea. După care am aflat o altă chestie și mai interesantă. La scară cosmică, la scară planetară, dacă te faci suficient de mult zoom out, Pământul este deja mai netted decât o bilă de biliard. Deci, această eroziune, aceste forțe ale legilor fizicii funcționează. Și ele tot netezesc și sting, noi îmbătrânim și murim și totuși, inteligența avansează. Noi murim, dar inteligența crește, sau cel puțin așa credem noi. Eu v-am oferit o explicație în asta. Iată, luați-o de poveste dacă vreți. Deci, dar mi se pare că e singură explicație. A inventat viața ca să încerce să se apere cumva. Cum să se apere? Viața se va transforma, nu rămânem în trupurile astea. În câteva milioane de ani, dacă îl citiți pe Arthur C. Clarke, de pildă, în Sfârșitul copilării, o carte, ne vom transforma pur și simplu în biți de energie circulând prin univers, iar Fred Hoyle... Biți de energie sau de informație? Biți de informație, dar informația e cuantică, să spun așa, informația și energie, eu cred că sunt pe aceeași, în aceeași structură. Fred Hoyle a scris despre norul The Black Cloud, norul negru. Black Cloud e un nor care circulă pe univers, inteligent, răspunde. N-are mâini, picioare, nu are nevoie. Are suficientă forță cât să facă asta. Dar cel mai simplu răspuns la întrebare e religios. Și a pus, mai vin alte întrebări. Nu, se turna asta. Deci, răspunsul religios e... Da, o inteligență superioară. Da. Omar Khayyam, însă, îți intră în civilizație dintr-o dată cineva care se apără de nicăieri. Deci e ca și cum a fost o perdea neagră, absolut neagră, și dintr-o dată cineva a scos capul dincolo și lumină uriașă în creierul ăla. Și Omar Khayyam își pune întrebarea noastră. Am întrebat savantul și am întrebat și vântul pe rând să-mi rămurească suprema înțelepciune. Și după toate astea, atât se poate spune. Că am venit ca ploaia și o să plecăm ca vânt. N-are încotro, se retrage din bătălii. La mintea... Poate că e prea devreme, nu? Până când vom converge cu toți. El era anul 1000. Vă spuneam mai devreme că noi consumăm în momentul ăsta cea mai mare parte din energia planetei, nu se mai duce în fabrici, se duce în centre de date, deci transformăm energia în informație. Cel puțin încercăm. Cu toate astea, noi consumăm extrem de puțină energie. Sunt cantități uriașe la nivelul la care le înțelegem noi. Dar cu toate astea, noi suntem foarte devreme în această revoluție a consumului de energie. Este timpuriu, da? Și una dintre chestiile care mi-a rămas în minte în ultima perioadă, o spune Elon Musk destul de des, este faptul că chiar dacă am arde, dacă n-am folosit doar energia de pe Pământ, dacă am arde Jupiter și încă vreo 3 Jupiter după aia și într-un reactor nuclear, dacă vrem, și tot soarele ar tinde spre 100% din totalul energiei din sistemul nostru solar. Dar soarele nostru este unul din miliardele de sori din universul ăsta și cu toate astea, 0,000 nu știu cât la sută din energia soarelui care ajunge pe planeta noastră susține viața, evoluția, cunoașterea și inteligența. Deci, o fracție infimă din toată energia unui soare
dintre miliardele de sori, a creat această viață inteligentă, care, din câte știm noi, ar putea să fie unicată în univers, pentru că nu am văzut semne de alte forme de viață prin care universul să încerce oglinda de care vorbim. Probabilistic, viața trebuie să existe în o infinitate într-un miliarde și miliarde de planete. Există însă pentru timp scurți. Pentru timp scurt, vă dați seama, dacă de pildă luna ar pleca de lângă Pământ, viața pe Pământ s-ar stinge. De ce? Influența pe care o are asupra noastră a făcut ca viața să fie posibilă. Am avut un noroc orb. Noi, Homo sapiens, specia noastră, viața planetă, datorită de faptul că a apărut luna. Suntem destul de departe de Soare, dar nu foarte departe de Soare, că avem energie, însă ne apărăm de flăcările lui. Într-un viitor s-a propus un program pe computer și se va stinge Soarele. Noi le vom muta pe Marte, urmași, și ne vom muta pe centura de asteroizi și până departe la marginile sistemului solar. Da. După care va trebui să plecăm în altă parte. Da. Dar e greu de cărat un trup cu toate obiectele de care ai nevoie. Așa că, sub formă de biți, e mai ușor de circulat. Nu avem alt viitor decât asta. Sigur că eu vorbesc de un sute de milioane de ani. Cu toate astea, stăteam și mă gândeam, ascultându-vă, că cineva care ar vrea să ne vadă de la o distanță de câți ani lumină, că noi avem electricitate abia de 102 de ani maxim, lumina artificială pe care noi o creăm, care să fie văzută de la o distanță suficientă, adică suntem încă cumva și sub protecția faptului că dacă există undeva o altă civilizație avansată tehnologic, care poate să ne vadă sau nu ca pe o amenințare sau măcar o chestie interesantă, noi suntem încă primitivi și suntem cruzi, abia am apărut pe scoarța acestei planete, într-o fereastră în care, într-adevăr, soarele nostru nu ne-a ars repede, nu ne-a părlit. Am fost agent propulsor laboratorii. E zguduitor să vezi cum într-o clădire liniștită de cărămidă roșie, nu dai 3 parale pe ea, și când intri, ăsta e biroul lui Von Braun. Mai departe e un singur roboțel. E Curiosity. Fiindcă fratele lui e la muncă pe Marte. Dar tu poți să pui mâna pe el și pe Curiosity să-l ia. Da. Și Curiosity era și cu unul dintre șurubarii lui Curiosity, care era un american jet de jet, doar că era indian. Așa sunt americani. Și alții sunt chinezi, și alții sunt... Și un fel de conflict, tot îți vorbesc cu naturalețe, cum că asta se întâmplă. Da, o să mergem o să vedem cum ajungem la Jupiter, să vezi că se întâmplă cu tare. Ți se pare că trăiești într-o lume normală, doar că ai iurit cu totul la asta. Și la un fel de mică conferință de presă care s-a încins acolo, cel mai important pentru noi este, nu știm acum cum să facem să ajungem la steaua cea mai apropiată cu planete, care e proximă din Centaur, dar o să știm. Și cred că o să putem să facem asta cam prin 2121. Ce precizie! Da, 2100. Nu a fost 2161. Și eu dar de ce 2161? De ce nu? Pentru că până atunci vom găsi cum să facem motoarele mai rapide, să ne apropiem de viteza luminii, pentru că altfel facem 30.000 de ani până cu motoarele pe care le avem acum, până pe proxima din Centaur. Ne vom ști să ne apărăm de radiațiile ucigătoare. Cum? Pentru că am descoperit că scuturile de apă, o centură, o plapumă de apă care ar fi în jurul navei, îi apără pe oamenii vii de acolo. Apa te apără cel mai bine. Apa e element. Au știut ăștia Dumnezeii care au făcut universul. Da? Și de ce în 2061? Pentru că atunci se vor împlini 100 de ani de când un mujic rus a ridicat în afara Pământului. Asta a fost un
o plecăciune spre curajul nebun al celor de atunci. 200 de ani de la prima ieșire în atmosfera unui om? 200 de ani e foarte puțin, e așa. 100 de ani. 2161 sunt 2061. 2061. 2060, da, în curând. 100 de ani. Da, 100 de ani. 100 de ani la scala evoluției umanității este mai puțin de o mime. Da, dar lucrurile merg așa de repede acum. Că... Pentru noi, acum am această percepție că, da, într-adevăr, trăim niște vremuri în care până și SF-ul pare în documentar, nu mai pare... La ora actuală, mari scriitori, care sunt Kim Stanley Robinson, Alasdair Reynolds, de pildă, care sunt citiți în liceele, sunt materie, deci la copilul american, ca să știe lumea în care trăiește, îi se dă să citească. Terraformarea planetei Marte se face conform manualului numit Marte, e o trilogie. Marte roșu, Marte verde, Marte albastru, o trilogie scrisă de Kim Stanley Robinson. În 2031 un american va pune piciorul pe Marte și uite cum e mai departe, spune. Și e perfect făcută. Nu spun că e atât de frumoasă, eu am citit-o de câteva ori. Da. Fantastic. Asta. Trebuie să ne dați ceva de citit, că pun în descriere pentru oameni, să le mai dăm un pic de ceva interesant, pentru că SF-ul, încă o dată, pare un pic în urmă. Nu mai e. Până Da, și, da. până și filmele spune care am așa, crescut noi. nava în care vei merge va fi toată inteligență. Tu vei fi în interiorul unui robot cu care te vei înfrăți. Și nava va avea toți senzorii puși, nu ți-i arătă ție, că nu trebuie să ți arăte. Tu ai de luat hotărârile și de rezolvat problemele tale. Nici măcar sistemul de operare sau programele nu le vei mai scrie. Zilele acestea. Mai mult, vei avea floră la bord, care va fi ea inteligentă. Floră inteligentă. Da. Inteligența, când faci socoteala la ecuațiile diferențiale, nu ți iese că s-ar putea pur și simplu să ai suficientă energie când folosești pur și simplu clorofila. Da, e de gândit. De ce să nu gândești? M-a ajutat un pic să înțeleg asta, că am mai auzit această teorie, cum că fotosinteza nu poate fi replicată în laborator pentru că s-ar întâmpla la nivel cuantic. Eu vă dau o carte, care e una dintre... Sunteți foarte generos. Ați venit cu ceva la noastră. Da. Micul ghid al autostopistului prin lumea vie. Vă recomand aici un capitol în care e vorba despre o pădurăreasă care e un copil născut în pădure, lângă pădure, își face toate studiile, se înfrățește cu pădurea și ea descoperă că la marii codri de copacul cu tare, e canadiană, există un copac șef care e mai înalt decât ceilalți, The Mother Tree, care privește peste tot, care e capabil prin legăturile care se fac între rădăcini să tremeată comenzi de alimentare a celor slabi, de pericol când îți apare un agresor, care poate să fie mic. Dar asta nu-i SF, asta e știință deja. Că știm deja lucrurile astea. Sunt recente, știm deja că pădurile sunt rețele mici orhizdale, nu știu cum, așa se cheamă, da. Micelare, miceliene. Ele comunică pe sub pământ și s-a demonstrat inclusiv pe bază de semnale din astea electrice că își schimbă inclusiv gustul frunzei, spre exemplu, că animalele consideră deja că e frunza otrăvitoare dacă unul dintre copacii ăștia ar primi un semnal de pericol de la un alt copac tăiat în apropiere. Noi nu știm dacă nu cumva când îți apare cineva cu drujba în mână, într-o pădure, e un copac care semnalează, atenți, e pericol. Nu putea și asta. Se poate. Ok. Atunci, credeți că până la urmă viața în sine este inteligență? Viața tinde spre inteligență. Dar nu este deja? Pentru că nu este. Cea mai simplă chestie. Noi nu am existat fără fotosinteză. Putem fi de acord? Da. Atunci, dacă nu reușim să replicăm în laborator, nici măcar fotosinteza,
E atât în teorie Reușim, e foarte simplă, nu? Reușim, dar numai pe puterea noastră. Cât putem acum, mai târziu vom putea mai mult. Nu am reușit să replicăm frunza. Că altfel nu făceam panouri fotovoltaice, făceam panouri de fotosinteză, direct. S-au făcut, electronic. Așa se lucrează la un neuron, la primul neuron se lucrează acum, electronic. Neuronul electronic. Așa. Asta din care noi avem, fiecare dintre noi doi are 100 de miliarde în creier. Da. Păi, unul singur, ca să-l facă, i-a ieșit lung de câteva zeci de metri. Unul singur. Da. Ne-a ieșit nouă, deocamdată. Și cui i-a ieșit? Directorul proiectului este un din Guinea, cred, sau una din țările astea, din Africa de apus, Bahel se numește, e negru ca noaptea, deci pe lângă Dahomey trebuie să fie pe lângă, și l-au găsit pe stradă demontând și remontând piese de radio din care ieșea ceva și făcea ceva. Și s-a uitat unul de la o ambasadă străină la el, l-au luat, l-au dus la el, era un băiețel care se juca, dar lui toate îi mergeau în asta. Și l-au luat, l-au dus la școală, l-au îmbrăcat, l-au spălat, l-au trimis în America și a făcut studiile, doctoratul și el conduce proiectul Neuron. Proiectul Neuron, electroneuron. El e cel mai puternic la ora actuală. Da, suntem departe. Noi în momentul ăsta simulăm neuronul în aceste plăci, aceste GPU-uri și TPU-uri din centrele de Asta e o capcană. Simularea, mă duc pe calculator și mă prefac că am fost pe planeta Marte, dar mă mai duc acum. Da. De ce să mă mai duc? Este o carte Dumnezeu, o vestire splendidă. Este Mihai Grămescu, se cheamă Vizitecii. S-au trimis nave peste tot, către planetele bănuite aviz, locuite. Au plecat, sunt numiți viziteci, ăștia s-au dus peste tot. Durează ani, zeci de ani ca să se întoarcă. Între timp, avansează pe pământ informatica și oamenii își pun întrebarea, de ce să cheltuim bani cu ăștia? Ia, lasă, simulăm pe calculator, să vedem cum e. Ce să ia, lasă, stai, să uităm acolo. Ba, la un moment dat își spun, dar dacă ăștia se întorc cu cine știe, ia să ne și apărăm. Mai bine construim un sistem de antiaeriană, artilerie serioasă cosmică, când vor veni vizite și dacă sau vin alții cumva să fim apărați. Și așa se întâmplă. Și trec zecile de ani și vizitece se întorc. Vizitece când se întorc sunt întâmpinați de salve de laser cu ce-o avea viitorul războaie, numai că vizitecii pe unde au trecut au dobândit înalte cunoștințe în rele, în fapte rele. S-au definitivat ca soldați perfecți. Așa că atunci când ei se întorc pe pământ și își dau seama de ce vor fi întâmpinați, întreaga flotilă se transformă într-o ploaie de îngeri care ajunge pe pământ și atacă pământul. De ce s-a întâmplat asta? Pentru că nu am mai vrut să mergem pe Marte. I-a lăsat nebunii să se ducă pe Marte și să moară pe Marte. Elon Musk vrea, asta e dorința vieții lui, să fie mormântat în primul cimitir marțian. Se tot schimbă teoria asta, da. Să vedem dacă ajunge până acolo, dar Marte nu este ușor. Nu este o destinație atât de ușoară la prima pe cât pare. Și în același timp nu e atât de prietenoasă, ar trebui să stăm tot undeva închiși, am vedea exteriorul poate printr-un hublou. Și pe lună la fel va fi. Da. De acum înainte vom sta închiși. Deci urmașii noștri vor sta închiși peste tot. În costumele lor. Nu că ar sta foarte mult în natură nici aici, că 90% din timp stăm în casă. Dar nu va fi numai luna. Gândiți-vă că se va construi foarte curând, va începe anul viitor, construcția unei stații orbitale lunare. De ce a trebuit să evolueze viața și inteligența într-o formă în asta care nu reușește să trăiască în mediu fără atât de multă protecție? Avem nevoie de foarte multă protecție la mediu. Suntem foarte sensibili. Da, nu avem ce le trebuie, nu avem carapace, scoică. Ce descurcare asta e scoica? Numai două, te-ai închis și gata. Da, acolo și-a închis și viitor, gata. N-are evoluție. Vrem evoluție. Păi vrem evoluție, suntem dotați un corp absolut perfect din toate punctele de vedere. Pentru evoluție. Pentru evoluție, exact asta. Capul în care creierul nu consumă decât 20%. Deci cât un beculeț de lanternă.
Dom'le, tot ce înghit eu e transmis, da? Și 20% mi-e de ajuns ca să-mi funcționeze creierul. Am 2 brațe, 2 picioare. De ce n-am mai multe brațe? M-aș încurca. De ce n-am mai multe picioare? Au unele specii, dar nu le merge la fel de bine. De ce n-am mai multă viteză? Zic, au rechinii mai multă viteză, dar sunt în câl de sac. Le opresc la. Nu, e antropomorfic, suntem perfect. Avem tot ce ne trebuie ca să ieșim în afara Pământului. Cu toate astea, nu suntem cea mai rapidă formă de viață, nu suntem cea mai rezistentă, nu suntem cea mai puternică, nu suntem cea mai mare, nu suntem cea mai mică. Unii dintre noi sunt. Dorin Prunariu, acum vreo 5-6 ani, a mers la Institutul de Cercetări pentru Spațiu Cosmic, Dorin Prunariu fiind la vremea aia om de 65 de ani, cam așa, l-au cercetat în toate felurile și medicii au dat din număr, ăsta e altfel, e altcumva. Toți ăștia sunt altcumva. Buzz Aldrin are 92 de ani, mi se pare. E bine, mersi, participă la tot felul de sindrofii și la asta. Ei sunt din altă parte, din altă. Lumea asta care se autoconstruiește, așa are excepțiile și le va văr înainte. A avut unde să aleagă pentru astronauți. S-a selectat dintre foarte mulți pământeni. Da. Dar cu toate astea, dacă îl pun pe Prunariu să alerge cu un ghepard sau să sară de pe bloc? Nu, dar în curând pleacă o doamnă însoțită de 3 domni în jurul lunii. Da. Ce-o fi mintea ei de gospodină? Avea 100 de ani. Vrea să spele vasele în bucătărie. Și ea se uită de departe, așa, din jurul lunii, și vede acolo pe sus, în depărtare, pământul. Da. Mai am o întrebare. Mai aveți timp, da? Mai stați cu noi? Da. M-aș mai întoarce un pic la inteligența artificială, pentru că inteligența pare cea către care convergem, da? Până ajungem la acest AGI, ASI. Aș merge un pic înapoi însă. Că japonezii au aruncat $850 de milioane pe vremea când dolarii chiar contau, că mai nu se devalorizează, în anii 80 pe acel Fifth Generation Computer Project. Asta l-ați prins. Eu n-am prins calculatorul în anii 80, eram în clasele primare, noi n-aveam așa ceva pe aici. Dar proiectul acela trebuia să producă mașini cu raționament uman până în anii 90. Adică viitorul suna bine în anii 80. Și a fost un eșec spectaculos. Apoi au urmat mai multe ierni AI. De ce ar fi de data asta diferit? Credeți că de data asta face cu adevărat saltul înainte? Pentru că nu toată lumea e de acord. Da, vedem un potențial fantastic, dar nu știm foarte bine ce se întâmplă înăuntru. Iar cei care mai vorbesc din industria asta pe care mă urmăresc și eu, spun că pentru a ajunge la superinteligență, adică să ai o mașină cu o inteligență mai mare decât a tuturor oamenilor la un loc, mai ai nevoie de cel puțin 2 revoluții peste ceea ce se întâmplă acum. 2 evoluții foarte mari peste această tehnologie. Cum o vede omul pasionat de SF care înțelege și știință? Eu cred că ne batem prea tare capul cu ce este inteligența artificială. Lasă-o, frate, să vină și om vedea noi ce și cum. Cum credeți că era povestea cu curentul electric până anii 20? Eu am cunoscut un oltean, nu l-am cunoscut personal, a fost coleg de liceu, dar a terminat cu 60 de ani înainte liceu, Gogu Constantinescu, care a venit cu ideea că se poate comprima lichidul și transmite energie prin lichide. Fizica spune nu se poate, lichidele nu sunt compresibile, nu se poate, da. Gogu însă și-a terminat liceul la Craiova, acela liceu Bălcescu, pe vremea mea, Carol I spune acum, și până s-a dus la facultatea la drumuri și poduri la București, adică Politehnica de începuturi, și și-a făcut experiențele aici, și-a luat niște brevete, era genial, a plecat în Anglia și când a spus fizicienilor, uite cu ce mi-a venit mie teoria sonicității, a spus, nu se poate, că lichidele nu sunt compresibile, și s-a dus mai departe la militari. Ia uite ce, militarii că nu știau fizică, i-a zis, perfect, hai fă la noi asta. Omul a făcut un aparat, o mică mașinărie cu care a putut să rezolve tragerea mitralierii prin palele elicei împotriva avionilor dușmane. Așa că câteva avioane engleze cu dispozitivele astea la bord, aproape că au terminat aeroflota germană. Se și spune că Constantinescu a scurtat primul război mondial cu chestia. A rămas acolo,
brevete, și-a trăit bine. România s-a întors cred că prin anii 60 și ceva, membru de onoare al Academiei Române, a ținut niște conferințe aici, om foarte de treabă și lumea l-a uitat. Deși în 1926 se afla într-o poză, o găsim aici, o poză în care sunt cele mai 23, nu e în asta, o să vă aduc asta, cele mai 23 figuri progresiste ale omenirii. Einstein, Edison. Și este Gogu Constantinescu din Craiova, Oltean. Este Gogu Constantinescu acolo. Pentru poveștile pe care le spunea el, cu teoria sonicității, el construind motoare sonice. A făcut o greșeală de antreprenoriat mare. S-a dus la Edison acasă. Deci ce vă spun, sunt lucruri știute din. El a spus lui Edison, uite, tu îți faci acum electromotoarele, pe vremea aia electromotoarele erau niște bizarerii. Ce prostie electromotoare, că eu am calul care trage, măgarul care trage, boul care trage, am tot ce-mi trebuie. Zicea Homo sapiens de pe vreme. Îi trebuia doar un cal mai rapid. Da. Și eu i-a spus, da, să vezi că eu fac așa și la mine nu s-a prinde nicio scânteie, fac asta teorie. Asta facem. Eu fac motoare sonice, tu faci motoare electromotoare și împreună câștigăm piețile. Edison, care tocmai se îmbrăjbea cu Tesla. Westinghouse și cu Tesla, numai asta îi mai trebuia, un cui în talpă. Așa că l-a ușit pe cât a putut de repede, l-a trimis la lucrul înapoi în Europa, du-te, tu lasă-ne pe noi în America, să facem asta. Pe vremea aia, lui Edison, reușindu-i ceva ce, de fapt, lui Tesla a reușit, a aprins lumina electrică la cascada Niagara, împărtind turbinele și aprinzând luminile la Chicago și la New York. Vă dați seama cum arăta omenirea când dintr-o dată s-au aprins luminile. Ce disperare pe proprietarii de birje și de cai în marile orașe, că și-au dat seama că vor fi în curând alungați. Ce spaimeci erau și cu electricitatea asta, ce ne trebuie nouă, pentru ce ne trebuie, dar de ce nu să nu înțelegem? Ia să încercați să vă explicați ce înseamnă de fapt electricitatea. E un cablu lung pe care apăs pe buton aici și se duc electronii și așa până la capăt. Nu e. Dă un electron, pur și simplu o izbitură următorului și atom la atom și un electron zboară de aici și formă un electron mai de. Păi cum? În aceeași secundă, dacă a pus aici, la New York, să apare lumina, nu? Ia mai lăsați-le voi în pace, hai să ne rezolvăm și să le punem lumină electrică peste tot. Aproape întreaga planetă iluminată electric. Da? Așa va fi și cu inteligența artificială. Ia nu ne mai bateți voi la cap. Rezolvați, veniți cu el. Vă dați seama, de unde unde joace spaima maximă pentru inteligența artificială? În lumea finanțelor, la contabili. Că dacă scapă un contabil ultra perfecționat pe toate circuitele bancare ale planetei, nu se mai poate fura nimic. Dintr-o dată nu se mai poate fura nimic. De ce v-am întrebat asta? Mă joc în ultima săptămână, de când a apărut o tehnologie open source, că tot vorbim de un omuleț din ăsta de nicăieri. Mi-a dat exemplul lui Gogu Constantinescu. Eu îl urmăresc, pe exemplu, pe un austriac care s-a gândit el, că ar fi o idee bună în timpul lui liber să-și facă o sculă care să gândească. Și a făcut un soft, un agent, care folosește inteligența artificială doar pe post de motoraș. Dar mașina e a lui. Și mașina aia învață singură. Și învață obiceiurile. Și una dintre chestiile pe care le spune băiatul ăsta, că zice, l-am făcut din plictiseală că aveam nevoie să-mi fac eu o chestie care să meargă mie. Nu? Un băiat care a asamblat niște chestii pe care le-a găsit pe raft, că nu a inventat el tot codul ăla, după care chestia a început să se îmbunătățească singură. Acum suntem în punctul în care mă pregătesc să-mi dau și eu, să îmi pornesc o mică armată de furnicuțe din astea inteligente care să facă tot felul de munci din asta, cum ziceți, să le dau drumul pe internet. Și ca mine sunt mulți. Și o să fie din ce în ce mai mulți. În paralel, dacă intru pe Facebook, în România o să aflu de la tot felul de omuleți că sunt cel mai mare prost că mi-a luat o mașină electrică de 6 ani, pentru că viitorul este motorina și că mașina electrică este o păcăleală și că asta cu... Și că pământul e plat.
Eventual. Aia cu pământul plat e mai rară că e pe niște grupuri închise deja. Aia sunt deja o sectă mai mică. Am și fost dat afară de pe grupul cu pământul plat, că am fost o vreme acolo, era foarte haios. În loc să mă uit la stand-up, intram pe grupul ăla. Dar inteligența asta de care vorbim este aici și se dezvoltă. Revin la întrebarea pe care vă spuneam. Credeți totuși că suntem aproape de momentul acela sau este doar încă o etapă? Există o teorie, dacă aveți curajul, vă trimit cărțile, vă spargeți bine capul, trebuie să citești matematică, nu gluma. Ca să citesc cele două cărți, mi-au trebuit încă 2 luni ca să mai pun mâna pe probabilități statistică. Și e vorba de lucrarea pe care o fac 3 grupări, care au zis așa. Istoria pe care vă prezentai mai devreme, uite cum face universul, cum se dezvoltă. Ce parametri, ce variabile am de la A la B, de la B la C, de la C la D, ce constante îmi ies asta, ia să găsesc niște formule. Niște formule înseamnă niște unelte matematice. Am găsit uneltele, iată cum se dezvoltă istoria până acum. Și îmi pun problema, dar dacă aș aplica de acum înainte, ia să dau drumul la să lucreze mai departe mașinăria asta. Am dat drumul la mașinărie să lucreze mai departe. La toate cele 3 grupe, care sunt diferite una de alta ca indivizi, au apărut aceleași rezultate. Inevitabil se ajunge la momentul de singularitate. Momentul de singularitate, mai simplu de explicat matematic, este așa că se anulează derivata a doua la o funcție. Moment de singularitate în care va schimba ceva. Și primul grup condus de un rus de anul 2026, ca inevitabil moment de singularitate, cam suntem acolo. Al doilea grup e condus de un neamț care spunea în momentul de singularitate trebuia să fi venit deja, și un al treilea grup în care este și americanul ăsta care zice construirea unei... Eu îți construiesc un creier, uite că îmi scapă numele lui pentru moment, și care spune 2029 e cel mai departe. Deci este în deceniul nostru. Noi suntem aici. Noi suntem în moment de singularitate. Dovadă că au apărut cel puțin 2 personaje Homo sapiens de care trebuie să ne speriem ca dracu. De Vladimir Vladimirovici Putin, care vrea să se întoarcă în secolul al XIX-lea, al XVIII-lea, și nu se lasă, și săracul, zic săracul pentru că nu are nicio ieșire. Da. El nu poate să oprească războiul, că îl omoară ai lui. 40% din economie trăiește din război. Da. Și de dincolo un distrugător de ordine, un dezordinator șef, care este Trump, și care folosește teoria lui Thiel și încă 2, un fel de tehnofilozofie. Da. Cu distrugerea catedralii. Acceleraționismul, la care Trump adaugă un element personal, care este impredictibilitatea. La Trump nu poți să știi mâine la ce gândești. Da. Și poate că el e mai deștept decât pare, asta nu spune eu, a spus George Friedman, evreu savant super inteligent, zice, s-ar putea să fie mai deștept decât pare. Și că, în realitate, să se prefacă că nu înțelege și că nu poți să ia aiurea, dar, în realitate, el să aibă un plan pe care îi mișună ideile lui. Sunt oameni foarte deștepți în jurul lui, dar cu toate astea nu aș subestima prostia umană. Cu toate astea, unul dintre oamenii foarte apropiați de putere, că puterea atrage ca un magnet, este Elon Musk, care nu neagă că deja la Colossus 2, marele supercomputer la care a tot lucrat, ar exista acolo o versiune a inteligenței artificiale care depășește deja inteligența umană, în fază de laborator. Eu am cunoscut un român care a fost angajatul lui Elon Musk, care ne-a vorbit despre lipsa totală de inteligență emoțională și practică. Așa este. Adică... Un angajat sau o angajată, că poate am vorbit cu aceeași persoană. Un băcăuan care a terminat la Politehnică aici, și care spune așa, îți venea cu o idee și zice, hai să facem asta. Marți plecăm pe Marte. Cam asta.
Bă, să știe el că nu se poate Marsul. You are fight, out, îți bătui cu tine. Dacă îi spui să bă, stai că poate miercuri, mai e cu binișorul și nu. Asta nu e dovadă de superinteligență, să spun așa. Dar, pe de altă parte, ieftinind cu 40% toată tehnologia de urcat în spațiu cosmic, a dat-o la peste bot tuturor marilor companii de acolo. Și o să mai scadă în continuare. Va scade în continuare. Deci are niște merite din punct de vedere a revoluției industriale și a faptului că atrage talent, nu trebuie să fie el cel mai deștept din încăpere, dar a reușit să atragă oameni foarte deștepți. Așa. Mulți dintre ei români. Dar eu cred că el are în momentul ăsta o versiune de inteligență artificială pentru că sunt oameni care au scăpat informația asta, că la ultimele alegeri știa rezultatul cu 4 ore înainte. Doar din date pe care le agregase din inteligența artificială. Despre el se spune așa că dacă îți citește numărul tău de CPU sau cum se cheamă, pe care l-ai pe piept, 6, 7, 8 cifre, îți extrage instantaneu rădăcina pătrată și rădăcina cubică. Sunt bizari din ăștia. Nu? Da. Este un nivel de funcționare care nouă ne este străin. Plus că acum puteți fi de acord, în asta să întâlnim foarte mulți oameni deștepți. E adevărat că cei care punctează foarte sus la inteligență, cum se spune, IQ, la coeficientul de inteligență, ar puncta jos la inteligență emoțională sau la empatie? Se întâmplă asta? E greu de spus. Depinde, mediul înconjurător este decisiv în evoluția unei inteligențe. Dacă te nimerești pe vaporul Beagle, te numești Darwin, ai învățat ceva trăgând cu pușca la tine pe aia, și te duci, desenezi, puși după animale, ești, și îți dai seama ce se întâmplă de la un copac la altul, de la un animal la altul, ai iluminarea asta, poți să simți o teorie, dar să știți că zici Darwin, teoria aia n-a scos o evoluție până când nu l-a convins Wallace, un prieten al lui, la fel de nebun, care își trăise tinerețea prin Indonezia, deci într-un iad așa, i-a zis că, uite, cam asta se întâmplă cu animalele și atunci Darwin s-a hotărât să dea la publicat cartea lui. Poate că la obeție le-a venit ideea că este vorba de evoluție. Nu, asta era... Cred că se bea mult alcool pe bărcile alea. Poate, da. Haideți să vorbim un pic de partea de cuantic. Că vorbeam de inteligență artificială, credeți că se va combina cu calculatoarele cuantice? Pentru că calculatoarele cuantice par următoarea revoluție industrială în domeniul procesării informației. Are nevoie inteligența artificială de așa ceva? Când vorbiți despre domeniul cuantic, spuneți că este cețos și misterios. La ce vă referiți? Cunoașterea e tăiată în două, un zid impenetrabil între stânga și dreapta. Partea asta este, dar este ce ne spune Einstein că e universul. Cu legile lui, pe care de acum le știm. Partea de deasupra e cuantic. Ce ne spun tot de la Einstein a ieșit ca idee, dar pe urmă școala de la Copenhaga a lucrat mai departe la asta, la cuantic și nu se întâlnesc una cu alta. Și atunci au apărut persoanele numite ingineri care au zis, eu iau de aici și pun aici, fierb la un foc de cocnit și mi iese unealta asta. Vreți? Sigur că vrem. Toată lumea a luat și nu și-a mai putut capul. Nu este posibilă la ora actuală unirea între. Einstein se zice că a murit, chinuit de ideea asta că el nu poate uni lumea lui din teoria relativității și da. Și apropo de personajele care apar am sărbătorit când eram la Comisia UNESCO, în momentul în care, cred că era în 2004, în momentul în care lui Einstein i-au fost publicate cele 4 celebre articole. Teoria restrânsărității corpului negru. Și cum i s-a întâmplat asta? Un puș de 24 de ani nu îndrăznește, cum să spun, nu-și bate capul că marii savanți ai lumii erau mai departe, și vine el și îți spune o ție cum e și lumea le ia în seamă. Atunci cineva a venit la UNESCO cu ideea. De unde le-a știut? Cineva i le-a spus. A venit un înger și le-a șoptit la urechi.
Și totuși, tot la discuția despre calculatoarele cuantice, în călătorile dumneavoastră, v-ați convins de utilitatea lor în timpul vieților noastre? Sigur că zboară avioanele, zboară. Pe Așa. tot pământul. Așa? Merg trenurile. Cu greșeli și cu greșeli. De ce? Și cu greșeli, fiindcă existăm și noi, elementul uman. În curând, elementul uman nu va mai avea treabă cu asta și atunci calculatoarele își vor vedea de treabă și vor conduce toate procesele în lumea perfectă pe care și-o Calculatoarele dorești. cuantice mai ales, pentru că știi, Cu atât mai mult. e o bătălie pentru tehnologia aia, americanii merg pe acea tehnologie super rece, chinezii încearcă pe varianta pe fotoni. Și acum se discută inclusiv despre niște materiale noi care ar permite calculatoare cuantice la temperatura camerei. La ce ar fi folositoare toate calculatoarele astea? Cum facem să le folosim? Pentru că ele nu funcționează în sensul în care înțeleg cei mai mulți. În primul rând, asta înseamnă de mai multe ordine de mărime mai repede. Asta înseamnă de sute de ori, de mii de ori, de zeci de mii de ori. Și când spui de zeci de mii de ori mai multă densitate de inteligență pe unitate de suprafață, deja nu mai poți să înțelege. Cu mintea noastră obișnuită, care nu e cuantică. Mintea nu, sau poate că este în unele fenomene. Doctorul Leo Zăgrean, doctorul Dulcan, sunt fenomene cuantice în creier, dar n-ai putut să le măsuri. Dacă sunt în frunză, de ce n-ar fi și în creier? De unde știți că sunt în frunză? Le Fotosinteza. Bănuim. Le bănuim că noi nu am reușit să o replicăm în fizică și în chimie. Un fenomen e de luat în seamă când poate fi replicat. Când se întâmplă mai multe lucruri. Nu reușim să replicăm fotosinteza. Asta poate mă obsedează pe mine. Mai mergem la școală 100 de ani și... E încă de vreme. Ok. Deja se vorbește inclusiv despre rețele de calculatoare cuantice de genul ăsta și se mărește cantitatea de informații care se procesată prin ele. Problema la care mă duc și aud această teorie este că dacă suntem de acord că matematica va fi rezolvată de inteligența artificială, așa cum o știm azi, în momentul în care matematica sau inteligența artificială o să-și pună alte probleme matematice și care nu vor fi o întrebare. O întrebare o să aibă, nu știu, pagini întregi. Și apoi o să-și dea niște răspunsuri pe care nici nu putem să le înțelegem. Vă puteți imagina o astfel de versiune a științei în care întrebările pe care și le pune inteligența non-umană și răspunsurile pe care și le dă valide nu pot fi procesate de mintea noastră? Mă îndrăgostesem într-o vreme de integralul Avogadro-Gauss. O arătam în stânga și în dreapta. Mai ales ca să epatez, o arătam la fete. Nu înțelegeau nici dracu nimic, afară de fiecare. Cum îi zice? Ostrogadski-Gauss. Așa. M-am la întâmplare. De mult se întâmplă asta. Când vă arată cineva un circuit electronic, îl citiți? Vedeți vreodată electronici că se prăpădesc de râs când se uită pe un circuit electronic? Sau că zic, Romeo și Julieta sunt aici? Nu, e limba altora. Ăia de acolo știu, nu. Da. Alții au în altă parte, nu? Hieroglifele egiptenilor. Sau poate în piatră făcută la asta. Puneau povești, la. Mai la nord, cealaltă mare putere inteligentă a vremii erau persanii. Ăia înțepau cu acu și făceau cuneiforme. Cuneiforme, da. Și am citit nu de mult atâta plăcere mi-a făcut. O scrisoare descoperită acum vreo 20 de ani, scrisoare însemnând o plăcuță scrigelată pe care a bătut-o un fulger și s-a transformat în ceramică. Deci n-am fost numai lutul inițial, a rămas dovada. Și întreaga groapă în care s-a întâmplat asta a devenit o bibliotecă, principala bibliotecă din care știu urmași. Și acolo era răspunsul la o scrisoare pe care Ramses al II-lea cel Mare o trimisese, deci era efectiv asta, o trimisese lui Șalmanesar al nu știu câtelea, plângându-se de popoarele mării, care începuseră să atace. Nu se știe cine. Niște hoțomani care veneau probabil de prin Grecia, de prin... Pirați. Da. Și astea erau dovezi vechi, că în 1200 înaintea erei noastre conversau unii cu alții. Tot de acolo, din aceeași sursă, este prima scrisoare citită
era una de la un tată către un alt tată. În primul rând că era o scrisoare contabilă, nu era poem, nu era filozofie, era pur și simplu o scrisoare contabilă, care se încheia însă cu cuvintele: vremurile s-au schimbat și copiii nu îi mai ascultă pe părinți. Cum 3200. Nu s-a schimbat nimic, e aceeași poveste. Ok. Nu o să mai înțelegem nici noi pe copiii ăștia ai noștri. Inteligența asta artificială pe care o naștem acum va fi un copil pe care nu o să-l înțelegem. Da. Dar ce, când deschideți motorul și îți explică un ciclu Carnot, îl înțelegi imediat? Nu. Dar sunteți împăcat cu ideea asta că acest copil al nostru, inteligența artificială... Dar de ce să nu fiți împăcat și cu cuantica, care își vede de treaba ei, și relativității, care își vede de treaba ei? Noi oamenii avem această obsesie că noi suntem în vârful lanțului trofic, în vârful piramidei. Suntem. Păi și vom mai fi? Suntem, dar fiecare suntem pe... Dar vom mai fi? Sigur că vom mai fi. Cineva trebuie să inventeze. Păi dacă inteligența asta artificială o să-și dea seama că suntem inferiori din punct de vedere, că vom fi inferiori din punct de vedere al inteligenței. Avem două variante. Ori ne transformă în pisici, în animale de companie, ori ne înlocuiesc. Ne elimină. Să o lăsăm pe ea să decide. Oricum, nu avem încotro. Nu avem încotro. Nu vedeți ce ușor am acceptat acest ucigaș groaznic care e automobilul. Nu vedeți că suntem cu el. Ne curentăm la curentul electric. Tesla, ca să-i convingă pe americani, își punea tot felul de fulgere, făcea tot felul de trăznăi. A trebuit convins. Da. Pentru că altfel erau apărătorii centralelor de gaz, birjarii de la și altele. Da. Nu, încetul cu încetul să face asta, să arașează. Avem răbdare. Nu să avem răbdare, că nu avem răbdare. Nu avem răbdare, dar oricum ne ducem înainte, asta e viteza mea. Nu o să aveți răbdare cu întrebările mele, așa că mai am, să știți. Avem companii totuși de inteligență artificială și de tehnologie care se fac aici, dar puține. Unele au ieșit la export, avem UiPath, mai avem Defender, mai face câte ceva. Nu o să vorbiți des, atunci când vorbiți despre inteligență românească, despre cei 220.000 de ingineri români care lucrează în străinătate. E România un paradox în continuare. Mă uit și la cariera dumneavoastră și alții ca dumneavoastră. Creăm în continuare inteligență. Locul ăsta reușește cumva din pământul ăsta să se nască inteligență, dar nu reușim să o convertim aici. Se convertește în alte părți. Gogu Constantinescu și mulți alții. George Emil Palade, iarăși care a salvat poate miliarde de oameni. Îmi știi chestia asta? Bun, care e problema? Problema e leafă. Cine plătește mai bine? Nu? De fapt, sunt mai complicate. Când Hitler a hotărât să alunge evreii din țară, el a decapitat fizica europeană, în primul rând era germană, și au plecat toți în Statele Unite. Și vă atrag atenția că la fabricarea bombei atomice au fost savanții alungați de acolo. Asta e o mișcare. În felul ăsta, America s-a îmbogățit brusc, nici nu știa America cât de tare se îmbogățește pe vremea. După care a prins gustul. Asta e posibil că e mai ușor să înghițim din ăștia care vin, îi găsim pe deștepți. Rușii au făcut același lucru. Au luat o parte din constructorii și cei care se jucau cu rachetele, i-au dus în Siberia, i-au crescut în Siberia și au pornit programul Cosmic, dar le-a mers foarte bine. După care au pornit la lor. Dacă eu ți-i dau leafă mai mare, vii la mine. Cam asta e ideea. Am fost la Copenhaga, la Karolinska Institute, unde am văzut miracole. Am văzut, de pildă, cum creșteau celulele din esofagul unui bolnav de cancer. El era în așteptare și ținut pe sisteme și creșteau celule special imunizate ca să fie puse la acolo. La fel făcuseră cu o ureche, din materialul clientului construia. Avem și la Politehnică, se printează organe. Și președintele Karolinska a spus jurnaliști, el am vreo 20 de jurnaliști din întreaga Europa, a spus așa:
v-am invitat ca să vă spunem fără niciun pic de jenă că noi vrem să dublăm capacitatea institutului, că ne vom adăuga vreo 30.000 de locuri noi de muncă, cercetare, și vă rugăm să spuneți în țările voastre să vină la noi, pentru că e adevărat că aici plouă tot timpul. E adevărat că limba e imposibil de învățat. Asta. Dar dăm lefuri ca University of Singapore. Ne-a lăsat paf, așa. Unii erau din Franța cu mândria lor. Asta e. Asta se întâmplă. Ai bani, dai la deștepțe, ții deștepțe. Și la fotbaliști cum se întâmplă? Dar de ce nu uităm? Lumea fotbalului, să știți că prefigurează foarte bine bune mișcările politice. Când Franța a ieșit campionă mondială prima dată. Nu, 1990 cred că a fost. Cred că jumătate erau negri. A înțeles avantajul genetic. Da. Și dintr-o dată toată lumea s-a umplut în toate echipele astea. Danemarca, o țară atât de mică și care atrage atât de multă inteligență, spre exemplu, trebuie să scoată din calcul produsul intern brut o companie care în momentul ăsta schimbă programele de sănătate din Statele Unite. Novo Nordisk, care au făcut celebrul Ozempic, care unde dai și unde crapă nu ajută doar la obezitate, mai rezolvă și probleme de adicție și alte asemenea și este deja consumat pe scară foarte largă. Da? Adică o companie uriașă creată din ce? Din inteligență. Bun. E și normal să se întâmple așa. Adică eu în țara mea... și noi aici. Le pot să le dau la fel de mare? Nu. Reușim ce au făcut numai dacă se întâmplă ce au făcut pașoptiștii. Pașoptiștii s-au întors și au pornit fiecare câte ceva. De ce avem fizică? Pentru că un domn pe nume Horea Hulubei, deși știa că se întoarce în gura lupului, s-a întors din Franța, asistent fiind la unul dintre marii fizicieni de acolo, și a zis, eu rămân aici și eu fac. Și a predat la universitate. Și s-a întâlnit cu Ghiță Dej. Ghiță Dej, oricât ar fi fost el de criminal, avea un imens respect pentru omul de știință. Se întâlnea Hulubei cu el când vrea Hulubei să ducea și el intra acolo. Hulubei a cerut un oraș special pentru fizică. Așa s-a construit și la Hulubei imediat s-au întors și alții. Au venit, n-au mai plecat, unii au rămas și s-a făcut ceva, s-au strâns într-un loc. Sunt niște povești așa de frumoase din fizică. Dar nu părem că mai avem această chemare de a face moonshots, nu? Cum le zic americanii. Să luăm o idee, să luăm niște oameni de știință pe care recunoaștem ca fiind geniali, cu o idee foarte bună, și să-i vedem aplicabilitatea, măcar parțial, nu integral, că nu poți să ghicești viitorul, și să facem un moonshot românesc. Am încercat cu laserul. Nu știu cât o să ne iasă din chestia asta. Ce s-a întâmplat cu laserul? Lui Iohannis i s-a pus clar de către Macron, nu veniți voi, niște golani de la marginea Europei, să ne învățați pe noi. De-l afară pe Nicu Zamfir. Nicolae Zamfir, care a fost șeful proiectului al superlaserului de la Măgurele, și ăsta a obligat-o pe cine era atunci o doamnă ministra Educației și Științei să-l schimbe pe Nicu Zamfir. Și nimeni n-a mai venit să facă nimic. Nu știu, ați fost vreodată la Măgurele să vedeți, e științificul fantastic. Este. Are tot ce trebuie ca să fie la cel mai înalt nivel. Este. Acum s-au mai liniștit lucrurile. Ar fi trebuit să vină cu bani de la Uniunea Europeană și cu experimentul în Palma, cercetători de mare calibru de peste tot. Da. Ei interveni. Da. Banii de la Uniunea Europeană se negociază. Ca și prin Franța. Francezii sunt frații noștri de cruce și așa mai departe, dar au și interesele lor. Păi nu vii tu Gerard Mourou, așa îl cheamă pe inventatorul sistemului de la Măgurele, francezul Gerard Mourou, care a luat premiul Nobel. Nu vii, doar noi n-ai putut să faci asta. El a încercat să facă în Franța. Dar fiind puști, l-au dat afară. Da. S-a dus în America și-a găsit pe cineva, au început să lucreze, au brevetat tehnologia asta nouă și atunci i-a băgat în seamă Bruxelles. Și
Muru, care e unul dintre francezii de care trebuie să ținem cont în istoria noastră, Muru a mers prin universități din toată partea din Europa de Est și a văzut ăștia buni la fizică românii. I-a scos la tablă, i-a ascultat, mi-a povestit, am ascultat, da? Facem în România. În România, la Szeged în Ungaria și la Praga s-au făcut 3 instalații de același tip cu tehnologii diferite. Da. Nu, cu aplicații diferite. Atunci noi ne-am hotărât să facem o grevă tare la sindicaliștii noștri, că suntem buni la asta, să le tragem un glonț în picior, să-i stârnim pe unii și pe alții, să ducă lașul de Iohannis la Macron și să zică da. A fost bine lucrată. S-a lucrat bine acolo. Tipei, da. Da, te întrebați de ce. Institutul atrăgând super laserul, atrăgând deja lumea din țările vecine, marii savanți s-au mutat la noi cu totul și cu totul. Japonez. Auzim tot mai des de laser. Laserele par a fi o tehnologie foarte importantă în viitorul apropiat. Vedem deja, se reconstruiește internetul pe orbită cu lasere. Domnul Gârbicianu a fost al 4-lea în lume care și-a făcut laserul lui la Măgurere. Gârbicianu fiind băiatul schiitorului. Gârbicianu, ca să știți, da. Fizician, mare fizician la asta. El și-a făcut super laser acolo. Iar Ion Ursu, care a fost și ministrul științei, ales de Ceaușescu, dar bine ales de Ceaușescu, a ținut în continuare Institutul de Fizică Atomică în picioare și a fost coautor împreună cu rusul Prohorov, coautorul manualului de laseristică. Eu l-am văzut, George Manual de laser, era o carte de câteva kilograme, așa. Aici e o poveste care merită spusă. Eu am spus întâlnirea asta public, uite cum s-a întâmplat, ca să avem noi folosul din partea lui Ion Ursu, care s-a dus la Moscova și sfătuit de cine trebuia, îi spune lui Prohorov cu care lucra. Uite, românii vin cu o idee. Ce-ar fi ei să nu facă centrala de atomoelectrică pe care voiam noi să o facem cu voi? Hai să o facem cu canadienii și voi o să veniți să vă uitați la noi și să vedeți cum, că în viitor e bine să faceți așa, nu știți voi cum era. Prohorov, care premiul Nobel, nu era prost deloc, a înțeles cum stau lucrurile și i-a spus lui Brejnev, uite, Leonid Ilić, ce zic, ce spune Ivan Ursu, da? Ba, dacă zici tu, așa. Și am căpătat aprobarea. Că degeaba zicea Ceaușescu, da, că nu te lasă lumea largă să faci asta. Spun eu povestea asta în câteva locuri la întâlnirea cu inginerii, și pe urmă fiul lui Ion Ursu, care se împrietena, vine și îmi spune, dar tata nu v-a spus toată povestea. Pentru că Prohorov știa ce știe taica mea, și anume că el însuși, Prohorov, este băiatul din Flori al bucătăresei de la ambasadei rusești de la Canberra, din Australia, făcută cu ambasadorul rus. Deci ceva atât de compromisător că Stalin ar fi... Dar știa Stalin asta, dar nu era bine să știe și restul lumea așa ceva. Deci, uite de ce avem Cernavodă, mă înțelegi? Cernavodă care e o tehnologie mai sigură. Pentru niște șmecherii au fost lucrate de niște oameni, niște români. Deci șmecheria românească ne poate lucra și în folosul nostru. Da. Dar nu numai șmecherie. Când ești coautor la un volum ca ăsta, la laseristică, ești în lumea printre cei mari. Adică ce vreți de fapt să-mi spuneți? Că oamenii cu adevărat inteligenți din țara asta au uitat un pic patriotismul? Da. Da, s-au dus. Prostește. Cei mai mulți au plecat după bani. După bani și ca să se descalifice. Asta e partea cea mai interesantă. Să se descalifice. Da. Adică a plecat de aici mare specialist în domeniul cutare și acolo nu vinde înghețată sau nu e antrenor de tenis sau nu, dar e undeva mititel pus la cap. Trăiește mai bine ca aici. Dar trăiește mai bine ca aici. S-a dus după un trai aparent un pic mai bun. Ei au vinul mai bun ca al nostru. Francezii au vinul mai bun ca al nostru. Nu doar chestia în America, unde chiar se trăiește prost. E de neînțeles. Irinel Popescu, de pildă, marele Irinel Popescu, chiar poți să spun uriaș Irinel Popescu, s-a dus acolo. Să-și încerce mâna, a avut imediat acces la loc sub soare foarte bine plătit
Și mi și-a făcut socoteală, stai puțin, dar eu la ăștia ce o să fiu? Un slujbaș acolo. Care Nu primește sunt bani. toți slujbași. Și Sunt s-a și întors acasă și câte a făcut de când s-a întors? Da. Tot ce e ăsta cu cu tratamentele pe care le face el și cu toate Mhm. astea sunt puse la punct de el și e membru al Academiei Române, e altceva. Marius Andruh, la fel, chimist bun de tot. Eu mai cunosc oameni din zona de tehnologie care au ales să plece din țară cu toate cunoștințele și să-și facă companie acolo și nici nu vor să audă de România. Există oameni mai bogați decât domnul Țiriac, români, care trăiesc în străinătate și nu auzi de ei, nu vor să audă nici ei de România. De ce? Dreptul fiecăruia să trăiască oriunde. E din vina lor sau e din vina noastră? Nu, e și legislația. Pleci din țara mea, la școală ai făcut-o la mine. Plătește. Pentru asta trebuie să plătește. Ori asta e exploatarea omului de către om. Imperialismul cu adevărat este și intelectual. Se duc în America știutor de carte aici la noi și acolo e antrenor de tenis. Am văzut, sute de cazuri din asta acolo. Da, dar sunt și oameni care fac cercetare acolo la nivel înalt și companii și reușesc, ajung la un anumit nivel și nu se mai consideră români. Nu trebuie dramatizat în asta. Doar explicat de ce se întâmplă așa. Și totuși, la scara speciei umane, mai contează dacă suntem români sau nu? Nu mi-am pus problema. Pot să răspund așa. Eu, ieșit de străinătate și ca sportiv și pe urmă profesor în Africa și n-am avut niciodată tentația asta. Mi s-a părut împotriva demnității mele. Să întorc spatele și să fug. De ce e important patriotismul pentru cineva? Nu îi zic în niciun fel. Nu îi zic patriotism, nu altceva. Dar cum îi ziceți? Nu îi zic pur și simplu. Ai mei, prietenii, familia. Eu sunt născut în Basarabia, dar am trăit partea vieții la Craiova. Pentru mine, Craiova e orașul meu apropiat, natal. Da, vă înțeleg. Hai să mai mergem un pic în spațiu. Mai am câteva întrebări acolo. Vă întrebam la început de Elon Musk, care spunea că renunță la Marte pentru a face acel oraș artificial pe Lună. Și am vorbit despre chestia asta. Cu toate astea, e una dintre promisiunile alea, iarăși, promisiuni mari, realizări mai puține și se tot vând tot felul de astfel de idei. Sunt multe companii care fac astfel de promisiuni doar pentru a crește pe bursă și livrează puține lucruri. Cam cât de mult ar trebui să ne uităm la promisiunile acestor mari tehnologii? Pentru că avem aceste companii mari, le spunem Magnificent Seven, care fac promisiuni extraordinare și trăim vremuri în care toate aceste promisiuni riscă să ne ducă pe marginea prăpastiei pentru că atrag atât de mult capital, încât riscul să se spargă bula de inteligență artificială și alte lucruri economice riscă să ne facă tuturor să ne pună dificultate foarte mare. Cât de curând? Nu pot răspunde cu o glumă, în prima parte. S-ar putea ca dacă nu Artemis 2, care va da ocol lunii, și mi închipui ce-o fi în sufletul lor când vor vedea luna în fața ochilor și vor ști că ei nu intră în istorie decât ca niște tangențiali. Nu s-au dus acolo. Dar Artemis 3 va trebui să pună piciorul pe lună. Da. S-ar putea să fie întâmpinați De cu chinezi? ceai de către taiconauți. Taiconauți, exact. Da? Atunci lucrurile se propun. Chinezii nu fac nimic degeaba. Au trimis. Care e miza? Pentru că spuneați noastră că Acum Himalaya e plin de cupru și ei au nevoie de cupru. Cupru este următorul metal pe care, nu știu dacă știți, dar cupru e o nevoie uriașă de mult cupru. De foarte mult cupru. cererea o să crească cu 80% și nu putem crește producția actuală decât cu 4%. Dar pe lună există și alte substanțe. În regolitul lunar e 3 H se cheamă, o substanță din care se poate extrage deuteriu și tritiu. Deuteriu și tritiu sunt materialele de fuziune nucleară. Cele care schizate strânse implodează și eliberează cantități uriașe de energie și procesul nu e radioactiv. Ceva e de viitor. De ce chinezii și-au trimis sonda a scurmat în sol, a luat regolitul, l-a pus în niște recipiente, niște borcălele, apoi a venit o altă sondă 6, o mare,
realizarea tehnicii, care a cules bolcanelele și le-a pus la bord și s-a întors acasă direct în laboratoarele chinezești. Ei, acum ei știu ce e pe lună și când se vor duce exact la locul faptei. De acolo se ia. Ca să facă ce cu ele? Păi energie. Fuziunea nucleară, eu am fost la Cadarache în Franța, unde se construiește primul reactor de fuziune și care va fi gata, zic ei, spre 2040. Apropo, România este coproprietar acolo, ca membru al Uniunii Europene. Coproprietar la asta. Dar e foarte complicat. Da. Foarte. Dar dacă o fac pe lună, nu e complicat. Nu am nicio problemă de siguranța mediului. Temperatură de 100 de milioane de grade, ei și, dacă 100 de milioane de grade, mai înfierbântă luna puțin. Da. Ce să fac însă cu energia pe care am acolo? Păi poate pun ceva la cale, niște uzine de ceva, chiar acolo pe lună. Poate voi lucra în peșterile lunare, înăuntru, în care o mulțime de lucruri se pot pune la punct și sunt convins că nu numai chinezii, ci și energia. Și-au pus la asta. Dacă ai energie, poți să te lansezi. Chinezii au descoperit acele de zăcăminte uriașe de toriu, iarăși, care ar putea să le acopere necesarul de energie pe milenii de aici. Da. Suntem 8,3. Vom fi 9,2 până la 9,5 în 2030. Ok. 5. În 2050. 2050. Asta e repede. Și vor fi urmașii noștri 14 miliarde în 2075. Asta înseamnă foarte multă lume, care are nevoie de foarte multă energie. Mult mai multă decât folosim noi per capita astăzi, că trecem pe electric. De 10 de ori mai mult. De 10 de ori mai mult. Nu uitați că se va dezvolta călătoria în spațiu cosmic, că naveta Pământ-Lună va fi în serviciu zilnic. Nu se povește de SF ce vă spun eu acum. Ce se va întâmpla? Pentru asta se fac deja calcule. Sunt lucruri bine puse la punct. Vorbiți odată cu Dumitru Prunariu, care e tobă de cartea noastră. Urmează să ne vedem curând. Da. Pe care o să vă spun. Programele astea sunt puse la punct. Recomand oricui cartea lui Andy Weir, Artemis, foarte bună, despre cum ar arăta o societate libertariană pe lună. Mm-hmm. Foarte interesantă poveste. Ok, deci până la urmă miza este explorarea spațiului sau necesarele pe Pământ sau toate la un loc? Nu, și mai e ceva. Tesla a lăsat câteva brevete nerezolvate. Transmiterea energiei la distanță prin microunde, se știe că se bănește că s-a făcut, se știe că se poate face, dar încă n-am văzut cum, pentru că partea finală a vieții lui e obscură. Ok. Poate că vor reuși să trimite direct pe Pământ, sub formă de microunde, energia pe care o vom... Da. Cum vă imaginați această economie spațială? Adică vom face orașe, vom face minerit, vom face turism. Par banale lucrurile astea. Ce altceva ar putea să apară care să fie atât de motivant pentru miliardarii, triliardarii cât de curând ai planetei, să-și pună atât de multe resurse în explorarea spațială? Dorul de aventură. $1 pe care îl vârși pe inputul ăsta în mașina asta din fața mea acum, scoate 16 pe partea cealaltă. 1600%. Păi, deja, sunt liniștit eu, Elon Musk. Mai pun încă câteva mii de sateliți, cum aș aruncat-o, că v-ați văzut pe cer, nu uitați că Elon Musk, dacă dispare bursa, rămâne sărac lipit. El nu are nimic, nu are case, nu are... Așa este. El are doar conturi în bursă, pe baza cărora am împrumută bani de la bancă și e o șmecherie pusă la punct. Șmecherie. Superbă. Da. Eu știu dacă e super, până la urmă spânzură cineva. Și tot guvernul ăsta de Magaiuți. miliardari riscă mult, nu-și dau seama. Să se uite un pic pe istorie. De ce credeți că o rescriu ei acum? Abia am reușit să pun mâna pe cartea lui Peter Thiel, mai are încă una pe care a scos-o și a avut niște cursuri la cu ușile închise, la care cei care au fost obligați să semneze că nu vor spune ce au aflat acolo. Au niște teorii oamenii ăștia, acceleraționiștii ei, care și se întâlnesc cu și alte teorii. Sunt o grămadă de oameni care își imaginează că pot rescrie viitorul.
Pentru că ei scriu istoria acum. Se consideră suficient de puternici fără să aibă acea umilință a unui om muritor. Unii chiar își imaginează că nu vor mai muri. Avem vitaliștii mai nou. Ați auzit de vitaliști? E idee străveche, vitaliști, nevitaliști. Mulți vor să treacă. Nu știu care, Rothschild a schimbat inima de 3 ori și a murit până la 101 ani. A murit. Inion s-a născut prea devreme, că ăștia au de gând să nu mai moară. N-ați auzit că glumeau între ei și Jinping? Atunci să vă spun o poveste, știți eu, cu care chiar am putea să încetăm. E din Star Trek. Vă rog. Endeavour e în spațiu cosmic și se duce undeva într-un cel necunoscut, unde merg astronavele viitorului și în drum întâlnesc un sicriu zbulător. O mică navă în care se găsește un sicriu. E cineva închis acolo. S-a închis în anii 2000 și nu știu cât, pentru că suferea de o boală de netratat. A zis, da, dacă eu mă criogenez, în viitorul ăștia vor ști. Și umblă și se îmbârte câteva sute de ani și e prins și adus de capitanul Picard și ceilalți, pus pe masă, înviat, căci tehnologia. Și voi cine sunteți? Păi noi suntem nava Enterprise. Păi cine ești? Eu sunt cel mai bogat om de pe pământ. Eu am lăsat în bănci suma de cutare care au dus dobânzi atâta. Imediat omul a calculat, așa că vă dau ordine, întorceți-vă pe pământ. Dar de ce să ne dai tu ordine? Pentru că eu am foarte mulți bani. Dar ce sunt banii? Întreabă capitanul Picard. Banii care se pun la bursă, dar ce înseamnă bursă? Dar ce înseamnă? Dar poate că dispare. A avea și înlocuit cu a fi. Atunci ne bucurăm de asta. Asta sperăm cu toții. Elon Musk a spus chestia asta într-un interviu zilele trecute, că pe acum nu vă apucați să faceți ce zice Elon Musk. Eu vă spun doar ce a zis. N-am de gând să fac ce zice omul. Că la cum evoluează inteligența artificială și robotica umanoidă, de care n-am apucat să vorbim astăzi, să mai pui deoparte pentru pensie este o greșeală. Credeți în asta? Sunt propuneri recente în sensul că să se înființeze un net income universal for everybody. Deci cel puțin suma asta o capătă fiecare din cei 1,3 miliarde. Asta proporțional cu ce e țara asta, ce e țara Nu un ajutor de șomaj, ci o formă de abundență pentru toată lumea. Asta mi se pare fascinant. Ceva cu care hrana, îmbrăcămintea, educația, locul în care stai tu să fie asigurat. Asta este minimum de income de care se caută. A doua propunere. Punem roboții la taxă, la impozit. Deja Coreea vorbește despre o taxă pe roboți. La noi încă nu. Da. Nu discutăm așa ceva în societate. Dar poate va fi peste tot. Mai ales dacă inteligența artificială se așează peste sistemele noastre de comandă și până la urmă n-au bucător să face asta. Multe vor fi. Un sfert din șomerii din Statele Unite sunt cu studii superioare deja. Pentru că companiile le automatizează mult mai repede. Și, adică nu le place alt loc de Nu mai există nu destul mai vor, loc. Nu mai vor. Urmăream piața asta după pandemie, știți că a fost bătaie pe oameni deștepți. De-aia v-am întrebat și de inginerii români care lucrează în străinătate și sunt mulți care se uită la interviul ăsta și poate găsim un răspuns pentru viitorul ăsta. Ar merita un episod separat, dar măcar o concluzie să tragem. Un antreprenor care i-ar lua pe deștepții ăștia. I-ar duce toți la oaltă împreună. Tocmai ce v-am spus că pot să fac chestia asta în mașină. Aud antreprenori care controlează fonduri de investiții, care lucrează cu startup-uri și care spun: mi-am angajat în firmă 5 calculatoare din astea care fac câte 5 joburi fiecare. Și zice, acum 2-3 ani, dacă îmi trebuia un programator de top, trebuia să-i caut cu scout, cu vânător de talente. Acum, dacă dau un anunț de angajare, îmi vin 10 și mi-e greu să refuz 4, dar mie îmi trebuie doar 1. În câțiva ani? În 3 ani? Acolo suntem. Mie mi se pare că inteligența este o aptitudine care s-ar putea să nu fie foarte utilă. Cred că avem o fereastră în care lucru cu mâinile, lucru cu alți oameni
nu mi-e foarte clar către ce ne ducem. Într-o lume de genul ăsta în care matematica, știința, inteligența iarăși este consumată așa și exact cum a zis noastră, banii s-ar putea să nu mai... Și atunci pentru ce să ne mai agităm? Cum facem să creăm motivație? Că nu suntem toți curioși. Să fim mai curioși. Să vrem să învățăm mai mult. Poate că răsplata în viitor va fi pentru adrenalina pe care o vom obține de la creierul nostru atunci când vom vrea mai multă cunoaștere. O să ne bucurăm de asta. E o categorie care are încântare maximă. Vezi oameni că dau sume uriașe să se ducă la operă, să ascultă ceva ce îi pasionează. Făcut de un alt om. E altfel. Da, asta poate să fie la toată lumea. Iar să vrei să știi mai multe, să spui mai multe, va adăuga la prețuirea pentru tine însuți. Deci moneda viitorului e curiozitatea? Moneda viitorului poate fi curiozitatea, da. Poate. Sunt oameni ca Maica Tereza, un om foarte interesant pe care vi-l recomand, e doctorul Radu Dop, care are o teorie Homo sapiens, manual de întreținere. El a fost ambasadorul Mariei Tereza, Maicii Tereza la noi. A cunoscut-o. Deci era ceva așa. Nu înțelegea de unde are forța asta. Răspândea așa. Strălucea pur și simplu albaneza asta. Da? Și era încântată să înghită răul din jur. O prelua în sufletul ei. Pentru că până la urmă ăsta este scopul nostru în univers. Să eliminăm entropia. Și răutatea e entropie. O repet pe Omar Khayyam. Nu știm ce. Nu știm sigur. știm. Eu îmi doresc totuși ca ceea ce facem noi să ducă către dispariția răului, pentru că până la urmă viața, nu, este inteligență și atunci trebuie să păstrăm viața, să o facem mai bună. Habar n-am. Alegem optimismul. Domnule Mironov, vă mulțumesc foarte mult pentru timp și pentru generozitate încă o dată și pentru cărțile pe care le-ați adus. Ce ați vrea să le arătăm oamenilor? Le-am arătat micul ghid al autostopistului în lumea vie. Asta e tupeul meu de profesor de matematică, să scriu o carte despre biologie moleculară și genetică. Și de acolo ce le mai arăt oamenilor? Iar asta este probabil ultimul număr de știință și tehnică pe hârtie? Print. Trece numai pe net. Deci, și-a încheiat. A funcționat din 1937 până în ianuarie 2026. Poate să uită mai multă lume acolo și poate vă abonați. Alea vreți să le arătăm? Dacă vreți, da. Haideți Asta e o carte din cauza căreia mi-am părăsit liceul la care prelegam la Craiova, pentru că cartea a avut un tiraj gigantic. Enigmatic pământul. Un succes 3 editori și voia nu pot să vă las. Nu. Astea două vi le las. Mi le cumpăr. Nu se poate, că n-am decât un exemplar, că a epuizat, au avut 3 tiraje și... Păi de ce nu le mai editați? Dacă cineva dă bani, eu n-am bani. Eu am... Nu spun că n-am bani. Eu am și jurnalul lui Durma al Mătăsii. Da, asta e o chestie deșteaptă. Se mai găsește? În care eu, acum 13 ani, am apucat să spun că se va schimba lumea să așeze pe multipolar, pe mai multe poluri. Iar asta e cartea la care la fel. Asta vă iau înapoi. Asta e cartea pe care o știți bine, Întâmplări de Mileniul 3. Audita. Eu cred că asta, măcar pentru colecționari în ăștia așa ca mine, ar trebui, pentru că este minunată. Este o chestie pe care să le arăți copiilor. O desfac cu grijă ca să nu... Uitați-vă și voi la ilustrațiile astea. Burg și Gruder. Da. Revista Luminița. Fantastic, mi-e aminte de imaginile astea. Mă întorc în copilărie, îmi se face pielea de găină. Ia uite aici, reactor, cazan, turbină, generator. Și roboții peste tot, dronă, cu 4 motoare. Da? Gândiți-vă, uitați-vă la imaginea asta, că vorbim despre eVTOL, v-am arătat de la CES, de la Târg am arătat astfel de drone pentru navetă și în asta le aveți în carte din 80 și... Au început să apară una după alta, întâi în Luminița, din 81, 82, așa. Și... I-am primit-o în 87.
școală. Gata, cam atât pentru astăzi. Încă o dată, mulțumiri domnului Mironov. O minte absolut generoasă și luminoasă la 84 de ani. Haideți, spuneți la mulți ani acolo și mai căutați știință și tehnică. Și căutați cărțile acolo unde le găsiți, că, iată, după cum ați auzit, se vând foarte repede. Cam atât. La final, mai am ceva pentru dumneavoastră. Să știți că mi-am dorit foarte mult să fac și eu o chestie nouă. Vă fac cadou pentru telefonul noastră un încărcător cu ecran. Eu am căutat până am găsit un încărcător cu 3 mufe și un ecran. Are ecran, vă arată cu cât vă încarcă telefonul. Și are și un smiley acolo, să știți. Mulțumesc. Calul de dar nu se caută la dinți, dar dacă vom continua să ne facem cadouri din astea otrăvitoare, că asta sigur, te cucerește, da? Încetul cu încetul nu o să mai schimb lucrurile simple. Adică? Da, eu cred că o să vă fie folositor, că Sigur am auzit că aveți telefon. Trebuie să-l încărcați cu ceva. Nu, sigur, nu, că arată, Și Uniunea Europeană nu mai arată foarte spectaculos, dar vreau să spun de câte obiecte sunt în casa omului acum. Da. Și ăsta are un calculator în el care cred eu că poate controla și o rachetă la nevoie. Bine, despre încărcătorul ăsta vă mai povestesc. Cam atât. Like, share și subscribe și până data viitoare să vă fie numai bine.